Bună ziua, dragii mei! Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Astăzi un subiect extrem de fierbinte, sufletul pereche. Cine este? Unde este? Și cum îl pot găsi, dar mai ales când, se întreabă omul. Vom vorbi și despre sufletele karmice, pentru că mulți dintre voi vă aflați deja în relații cu persoane karmice și vă întrebați ce se întâmplă, domnule. Deci nu pot să scap de ăsta ca să găsesc un suflet pereche care să mă facă fericit. Voi avea citirea cărților de tarot pentru fiecare zodie în parte și vom face o analiză mai profundă. Să vedem cum puteți să transformați o relație karmică într-una plină de iubire sau, probabil, dacă nu doriți să transformați această relație, cum să vă feriți de aceste suflete karmice, între ghilimele, care vin în viața voastră și care vă aduc anumite probleme. Și bineînțeles că cine vrea să aibă o relație karmică cu probleme, probabil că nimeni. Dar, din păcate, mulți ne aflăm în aceste situații sau mulți ne aflăm poate cu un suflet deja pereche pe care l-am cunoscut și trăim iubirea nemaipomenită. Dacă voi sunteți în categoria cu sufletul pereche care trăiești o viață minunată, poate că nu e cazul să rămâi să urmărești astăzi aici, du-te și trăiește fericirea. Îți spune Camizea, trăiește-o că nu se știe cât va dura. Noi astăzi ne vom adresa persoanelor care simt ei așa că nu și-au găsit încă un suflet pereche și îl caută. Va veni? Când va veni și cine este? Dar stai! Nu da repede înainte! Ascultă și ia aminte. Mare surpriză astăzi. Ghidul meu spiritual Zeia este foarte cerută. După cum știți, cei care ați mai urmărit canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Ghidul spiritual Zeia vine în ședință channeling extraordinară și vorbește direct cu publicul. Nu o pot aduce pe Zeia foarte des, pentru că este vorba despre o pregătire foarte profundă pe care eu trebuie să o fac și timpul și energia nu îmi permit să fac acest lucru foarte des. Dar astăzi, Zeia este deja la ușa conștiinței mele și bate acolo. Așteaptă să vină. Cei care nu înțelegeți ce se întâmplă în această chestiune cu channeling, eu sunt cea care ofer această conștiință să se deschidă universului și să permită să culeagă această informație. Bineînțeles că se produce o stare de transă. Dar să lăsăm vorbăria pentru că Zeia este nerăbdătoare. O vom lăsa să vină. Zeia sunt. Și din a 6-a dimensiune cobor pentru a vă întreba astăzi din nou. Ați găsit fericirea și iubirea? Pentru că fericirea și iubirea vă caută pe voi, iar uneori nu vă găsești acasă. Unde ați plecat? Ați plecat în căutarea sufletului pereche. L-ați găsit? Când o să vină? Să-mi spună cineva, zice omul, când vine sufletul pereche? Haideți să vedem, dragii mei. Omul pune etichete. Ăsta este suflet karmic, ăsta este suflet pereche, ăla este suflet geamăn și cine știe ce alt fel de categorii. Ce vă spun astăzi aici cu adevărat este că toate sufletele sunt karmice. Fie că este suflet pereche sau nepereche, el este întotdeauna karmic. Și atunci sufletul karmic, ce e, domne, cu el? Este suflet. Asta este. Karmic. De ce spunem karmic? Tot ceea ce este pe pământ este karmic, dar bineînțeles că maestrii karmei care dau definiții după legile pământești vor explica aceste lucruri foarte frumos. Vă invit să le explicați pe canalele voastre, dacă aveți canale de tarot. Dacă doriți să puneți comentarii, eu le citesc întotdeauna prin intermediul Camizei. Comentariile voastre sunt binevenite dacă înțelegeți despre ce vorbesc astăzi aici. Dacă nu înțelegeți, nu este cazul să veniți să dați lecții, pentru că aici lecțiile le dă Zeia. Toate sufletele sunt karmice. Există o lege universală care se numește legea karmică, legea cauzei și a efectului, care guvernează toate sufletele de pe planeta Pământ. Și niciun vrăjitor maestru de pe planeta voastră nu are control asupra legilor universale. Ei vă pot promite foarte multe. Vă pot promite că vă scapă de energii negative.
că vă scapă de blesteme, că vă scapă de relații toxice, că vă aduc sufletul pereche, spune vrăjitorul, sau vă spune vindecătorul. Vindecătorul vostru pământesc, păi vină la mine, cunosc eu un secret aici, fac eu ceva, băi, să-ți aduc sufletul pereche. Oare ce face, băi, sufletul pereche? Se lasă vrăjit așa de cineva? Se lasă manipulat de cineva care manipulează legile universale? Niciodată nu se va lăsa manipulat de cineva. Deși cinevaurile astea ale voastre pământești încearcă foarte mult să manipuleze legea voastră pământească. Una dintre ele este manipularea. Oare câți dintre voi cunosc aceste legi ale manipulării? Deschideți bine ochii și mintea ca să înțelegeți despre ce este vorba. Pentru a nu cădea victima acestor suflete așa numite karmice. Atenție foarte mare! Sufletul pereche este un suflet karmic. Ce este karmic? Este rău? Nu este rău. Este matematic. Asta este karma. Este o matematică universală care nu lucrează singură, karma. Legea karmică nu poate să lucreze singură, lucrează în comuniune cu legea atracției universale. Energiile acestea care țin planetele pe cer și care nasc energii magnetice, care își pun amprenta pe om atunci când se naște. Știți despre hărțile astrologice? Harta natală, astrologică, care îți scrie un destin. Nu scrie un destin, dar pune anumite influențe energetice asupra ta atunci când te naști, pentru că există o lege a atracției universale. Unde este planeta cutare? De ce stă pe cer în acea poziție? De ce nu cade? De ce nu pot să manipulez eu acea planetă cu vrăjitoria mea pământească să se mute de acolo dincolo ca să meargă mai bine? Pot eu să fac aceste lucruri ca om? Nu vei putea să le faci. Chiar dacă mulți dintre oamenii voștri spun că ei pot să manipuleze. Să-ți deschidă portalul fericirii, să-ți intră și să facă modificări în viețile tale anterioare și așa mai departe, dar nu vom pierde timpul cu aceste lucruri aici pentru că am trecut deja de nivelul de grădiniță, probabil, cei care urmăriți și rezistați să urmăriți astăzi ce vă spune Zeea. Sufletul pereche este un suflet karmic. De ce? Pentru că legea karmică universală asta ne spune. Toate sufletele sunt karmice. Dar ce să fac atunci? Trebuie să înțelegi ce este iubirea. Asta trebuie să înțelegi. Iubirea este o emoție care se naște în sufletul unui om. Dacă reușești să naști iubirea și cealaltă persoană naște iubirea adevărată și vă întâlniți și faceți schimb de iubire, este împărtășirea iubirii, este dragostea adevărată, iar un suflet pereche, cel care se află în viața ta, în momentul acesta, dacă nu ai pe nimeni, am să-ți spun imediat ce trebuie să faci. Ai puțintică răbdare. Dacă ești cu cineva în viața ta, acela este întotdeauna sufletul tău pereche, pentru că universul nu pierde timpul și energia să te pună cu cineva care este karmic, între ghilimele. Nu pierde energia. Dacă te pune cu cineva, înseamnă că este perechea ta. Și da, păi dacă nu-ți convine cu cine ești, acolo intervine chestiunea omenească, care mă spune, dar nu-mi convine cu cine sunt. Și atunci am să inventez eu o etichetă și am să spun că este karmic, este narcisist. Și să fac, domne, cine e narcisistul ăsta? E sufletul meu pereche? Da, mă, dacă ești cu el. Narcisistul ăla și nu poți să scapi de el și ești în relație de nu știu câți ani și nu poți să pleci de acolo, acel narcisist care nu se culcă cu tine, care nu te iubește, care nu ți aduce bani, care te jignește, cine știe ce-ți face, nu poți să scapi de el, ia aminte la ce spune Camizea aici. Este sufletul tău pereche. Aoleu! Și ce înseamnă asta? Sufletul tău pereche. Dacă nu-ți place cine este acesta, schimbă-te. Ești creatorul propriei tale realități. Trebuie să te schimbi tu ca să poți să schimbi sufletul pereche, care este karmic. Asta este legea karmică, cauza și efectul. Cauza ești tu. Tu ești cauza.
Păi dar eu nu fac nimic rău. Eu dau iubire, eu sunt sincer, eu aduc tot ceea ce este bun și găsesc un ăsta care îmi calcă iubirea în picioare. Ține minte că nu poți manipula legile karmice. Cauza ești întotdeauna tu, iar efectul este persoana din viața ta. Asta este legea karmică, fraților, în 3 cuvinte, da? Ce este karma? Tu ești aici născătorul de karma, tu ești cauza, iar ceea ce se întâmplă în jurul tău este efectul, iar ceea ce se întâmplă în jurul tău este persoana din viața ta. Persoana karmică, datorită energiei tale, legea atracției universale te va pune în legătură cu cineva. Legea karmică și legea atracției universale nu pot să lucreze una fără cealaltă. Este lege universală. Tu ești cauza, cel din viața ta este efectul. Și dacă deschizi bine mintea și înțelegi aceste lucruri, păi și ce să fac atunci? Vreau să mă schimb ca să fie efectul cineva mai bun, ca să pot să am o relație normală. Trebuie să faci, trebuie analizat un tipar karmic al acestei situații. Bineînțeles, Camizea vă oferă aceste ședințe particulare pentru a analiza la fiecare în parte ce este de făcut, dar uneori răspunsul la ceea ce tu trebuie să faci nu o să-ți convină. Și de aceea nu faci, că nu-ți convine. Camizea îți va spune. Și tu te vei uita la ea și să zici, bă, eu asta? Păi stai puțin, dar cum să fac asta, bă? Păi dar nu, stai puțin, că... Dar ce spune eu, Camizea? Bineînțeles că nu putem face public aici, pentru că este vorba despre situația fiecăruia în parte. Luați legătura cu Camizea pentru citiri personale. Zeia aici trebuie să se focuseze pe anumite întrebări care le adresează publicul. Așa cum ți-am spus, persoana din viața ta, fie că îți place, fie că nu-ți place, este sufletul tău pereche, pentru că conform legilor universale, legea karmică și legea atracției universale, nu-și pierde timpul și energia, se pune cu cineva care nu este pentru tine. Doar așa ca să-și bată joc, să-și piardă timpul, să te facă să suferi. Tu ești cauza, cel din viața ta este efectul și mai departe de aici va trebui voi să învățați pe pielea voastră anumite lucruri. Un alt subiect este persoana care nu a găsit pe cineva și este singur. Unde este sufletul meu pereche? Ce să fac, cum să-l găsesc? Că nu se leagă nimica. Cu toți cu care am încercat să am o relație, nu rezist, nu pot, nu merg mai departe, se sparge treaba peste o lună, peste o săptămână, peste un an de zile. Nu rezist în timp cu aceste relații. Dau tot ceea ce este mai bun și persoana fuge, sau persoana mă rănește, sau persoana face ceva. Nu merge mai departe cu mine, nu mă ajută să clădesc ceva. De ce sunt singur? Ce nu pot să găsesc? Unde este, domnule, sufletul pereche? Ce să fac să vină sufletul pereche? Ce să fac să vină? Când vine? De ce nu vine? Vreau să știu când vine sufletul pereche. Stau aici și aștept și nu găsesc pe nimeni. Spune Zeea acum. Camizea spune, pentru că Zeea eu vorbesc prin intermediul Camizeei, da? Deci Camizea și Zeea devin una în acest moment. Îți va spune Camizea. Ce trebuie să faci? Ține minte dacă ești singur. Dacă tu ești singur, lasă-mi un comentariu. Să vedem dacă îți place ce trebuie să faci. Și este garantat că vei găsi sufletul pereche. Dar să vedem dacă poți tu să faci acest lucru. Atenție mare! Te vei duce și te vei uita în oglindă. Acum, după ce urmărești această citire, te vei uita în oglindă, așa cum ești. Dezbrăcat, îmbrăcat, pieptănat, nepieptănat, bărbierit, nebierbărit, sau cum arăți tu, se vei uita în oglindă. Și numai cine înțelege aceste lucruri va pricepe despre ce este vorba. Restul, probabil că aveți nevoie de timp sau să urmăriți această explicație de 7000 de ori ca să o înțelegeți. Te vei uita în oglindă și ceea ce vezi în oglindă vede sufletul tău pereche, cu care nu ești sau care poate ai fost în trecut cu parteneri karmici. Ca să atragi acel suflet perfect, vreau unul care să să aducă iubire, să construiască ceva cu mine, să mă iubească, să fie acolo pentru mine, să mă facă fericit și nu-l întâlnesc. De ce mă pedepsește cineva
și vine gurul tău de 2 bani de pe Facebook sau de pe TikTok și spune, păi ai blesteme, vină încoace că te scap eu de blesteme. Stai cu minte! Ascultă și ia aminte despre ce este vorba, să nu mai pierzi timpul cu aceste lucruri, că nu poate să-ți influențeze nimeni soarta decât tu. Tu ești cauza. Și ce se întâmplă în jurul tău este efectul. Nu intrăm în amănunte, pentru că nu avem 7000 de ore la dispoziție. Dacă ești singur, te duci și te uiți în oglindă în acest moment, iar ceea ce tu vezi în oglindă, vede și sufletul tău perfect, pereche, care îți aduce fericirea. Iar tu trebuie să-l convingi pe acest suflet să se îndrăgostească de tine. Uită-te în oglindă. Oare care sunt calitățile care îl atrag în acest moment, nu în viitor, peste 7000 de ani? Păi stai că trebuie să slăbesc, trebuie să-mi fac părul, trebuie să-mi pun dinții, trebuie să fac nu știu ce, să-mi bag silicoane. Stai așa că trebuie să-mi bag silicoane ca să vină sufletul pereche. Silicoanele nu aduc niciodată dragostea, silicoanele aduc altceva. Dar n-am să vorbesc aici, că sunt persoane care au silicoane. Dacă vreți să știți ce aduc silicoanele, căutați-mă în particular, într-o ședință privată și vă voi spune ce aduc silicoanele. Dar aici, pentru că dacă ți aduc o împlinire și o fericire, foarte bine. Dar spune ca mizea că silicoanele nu aduc sufletul pereche. Da? Exclus acest lucru. Ceea ce mi-aduce sufletul pereche, imaginea ta ți aduce sufletul pereche. Uite-te în oglindă. Cu silicoane, fără, cu buze, fără buze, cu țâțe, cu nu știu ce, cu chelie și cu barbă și cu mustață, cu bani, fără bani, că ești tânăr, că ești bătrân, că ești slab, că ești gras. Acea imagine aduce sufletul pereche. Da? Dacă nu vine niciun suflet pereche care să te iubească, tu trebuie să-l faci să te iubească. Ori nu vine, poate nu-i place imaginea mea. Te-ai gândit vreodată la acest lucru? Da, păi știi că nu pot. Eu n-am mașină, n-am bani. Lasă-mă, nu ai mașină, nu ai bani. Uite-te la tine, tu ești sufletul tău pereche. Tu ești sufletul tău pereche. Ce vezi în persoana din oglindă? Ce vezi? Te poți îndrăgosti de persoana din oglindă? Ia spune, uite-te în oglindă și spune-mi dacă te poți îndrăgosti de persoana din oglindă, să fie iubirea vieții tale, persoana din oglindă. Dacă da, așa să fii, frate. Da? Dacă nu, păi stai puțin că trebuie să mai slăbesc, nu mă interesează. Sufletul pereche nu-l interesează că ești gras sau că ești slab, că ai păr sau că nu ai păr. Nu-l interesează pe sufletul pereche, se îndrăgostește de tine, așa cum ești. Uite-te în oglindă și îndrăgostește-te de tine, îți spune Camizea. Dacă vrei să faci anumite schimbări, fă-le. Când ești pe stradă, în fiecare secundă, fie că duci gunoiul, fie că te duci într-un loc elegant, când ești pe stradă, tu trebuie să atragi sufletul pereche. Sufletul pereche trebuie să te vadă dintr-un noian de oameni, trebuie să te vadă pe tine la cumpărături, într-un mall, trebuie să te vadă, trebuie să spună eu nu mai pot trăi fără această persoană. Asta trebuie să spună când te vede. Când pleci din casă, gândește-te că în această zi eu întâlnesc sufletul pereche cu care voi fi fericit până la adânci bătrâneți. În această zi. Iar ziua se va repeta, că nu îl întâlnești astăzi, îl vei întâlni peste 7000 de zile. Dar îl vei întâlni. Însă tu trebuie să fii pregătit. Cel care este pregătit să întâlnească sufletul pereche, cel care se uită în oglindă și spune, astăzi sunt perfect pentru sufletul meu pereche. Ești tu astăzi, acum și aici, așa cum ești perfect pentru sufletul pereche? Eu sunt perfect, frate, dar nu mă place nimeni. Uită-te foarte bine la tine și dacă ești perfect, iubește-te. Și când vei ieși pe stradă, nu ți va mai lipsi sufletul pereche și nu vei mai fi deprimat, ci vei fi fericit. Vei fi cu inima deschisă, vei străluci de fericire pentru că știi că sufletul pereche se va îndrăgosti de tine la prima vedere. Oare ce oferă imaginea ta? Nu este vorba numai despre imaginea noastră ca aspect fizic, este vorba și despre imaginea noastră interioară care are efect asupra imaginii noastre exterioare, chiar dacă înțelegem sau nu, chiar dacă știm sau nu, imaginea interioară are o mare influență a modului în care noi ne prezentăm în lume, iar în suflet pereche simte acest lucru. La fel cum și șacalii karmici vor simți că ești o pradă ușoară
și vor veni să te mănânce, să te facă să suferi. Așa cum narcisiștii reușesc să recunoască o persoană care este ușor de manipulat, vor veni și te vor manipula și te vor face să crezi că ei sunt sufletele tale de fericire. Și atunci vei cădea într-o capcană și vei suferi. Dar dacă tu, din toate punctele de vedere, trebuie să fii pregătit pentru un suflet pereche care îți aduce fericirea sau cu care poți împărtăși iubirea, trebuie să știi asta atunci când te uiți în oglindă. Eu, această persoană, cad eu într-o capcană ușor? Sunt eu puternic? Sunt eu mândru de aspectul meu fizic? Sunt eu capabil să am această impresie că sunt perfect așa cum sunt? Sunt mândru de calitățile mele fizice, indiferent ce spun alții, pentru că alții te văd prin ochii lor proprii, că poate nu sunt sufletul tău pereche. Cel care te vede așa cum ești, cu defectele tale, te va vedea perfect. Se va îndrăgosti de tine și îți va oferi iubirea, dar există și alte tipare karmice în care cineva te iubește cu adevărat și tu nu dorești dragostea acelei persoane. Nu doresc dragostea acelei persoane, ce mă enervează, ce mă se ține după mine, spune, bă, se ține unul după mine și mă iubește de nu mai poate și mă enervează, nu știu cum să scap de el. Iarăși, ai o energie tu asupra ta în care poate această dorință de a fi cu cineva nu este foarte sinceră, poate că tu dorești aici depui prea mult efort ca să apară cineva să te iubească. Trebuie să fii neutru. Să fii foarte, foarte neutru, să te uiți la tine și să spui sunt ok așa cum sunt. Nici nu sunt disperat, dar nici nu-mi plâng de milă. Sunt mulțumit și în echilibru. Și în momentul în care vei fi mulțumit și în echilibru și vei arăta la potențialul tău cel mai mare, iată, pun potențialul meu cel mai mare în valoare astăzi, ies din casă. Cum arată hainele mele? Cum arată părul meu? Cum arată machiajul? Dacă ești bărbat, cum arăt ca bărbat? Sufletul meu pereche trebuie să se îndrăgostească de mine astăzi. Îți garantează Camizeia că dacă tu ai 100% acceptare față de cine ești și dragoste necondiționată față de cine ești tu, și sufletul tău pereche va vedea aceste lucruri. Bineînțeles că este mult mai mult de vorbit aici. Chestiunile sunt un pic mai complicate, dar am vrut să vă spun că un suflet pereche este întotdeauna un suflet karmic, pentru că este guvernat de legea karmică a cauzei și a efectului. Iar sufletul karmic, așa cum îl numiți voi, care vă aduce nefericirea sau poate este un abuz sau poate sunt energii toxice, iarăși sunt cauza și efectul. De ce sunt abuzați, se întreabă omul? Că nu fac nimic rău. Este o cauză, pentru că poate undeva în subconștientul tău sau în comportamentul tău există niște temeri. Există o victimă în interiorul tău, care victima atrage abuzatorul. Energia unei victime va atrage un abuzator. Lucrurile sunt un pic mai profunde pentru înțelegerea voastră la prima vedere. Oamenii vin și spun, vai, dar nu este că există, că eu știu că există, suflet geamăni și asta este diferența. Teoriile voastre umane nu se aplică aici. Aici se aplică doar ce spune Zeia. Asta este, dacă vă place, lăsați comentarii. Dacă nu vă place, mergeți și faceți voi singuri comentariile voastre pe canalele voastre. Camisa este foarte strictă. Nu acceptă negativitatea pe acest canal. Dar, dragii mei, vom vorbi și altă dată. Deocamdată vă spun, iubirea există. Naște în sufletul tău, tu primul, pentru a putea împărtăși cu altcineva. Aceasta a fost transmisia Channeling. Până la data viitoare, învățați să iubiți. Bun, deci Zeia acum a ieșit din conștiința mea, trebuie să iau un minut, da? Ca să mă revin puțin și revin imediat. Bun, vom începe direct cu citirea de tarot. Cei care doriți să mă căutați, este linkul
Messenger în descrierea videoclipului de mai jos. Aici l-am pus pentru că mi se fură numele, pentru că există mulți impostori. Nu mă căutați după nume, apăsați pe linkul de mai jos. Am să repet acest mesaj la toate zodiile. Asta este, trebuie să-mi fac și o reclamă, nu așa? Bun. Începem citirea cărților de tarot pentru pești. Întotdeauna încep cu peștii. De ce? Pentru că așa vreau eu. Asta este, începem cu peștii. Bun, voi aborda în felul următor, da? Peștii. Sufletul karmic, cum spuneți voi, deși Zea poate că nu a fost de acord cu aceste denumiri, eu sunt de acord cu aceste denumiri, de sufletul karmic și sufletul pereche. Vom face o paralelă ca tu să-ți dai seama care este diferența dintre cele două. Fie că ai avut o relație în trecut, fie că ești într-o relație în acest moment, fie că aștepți să intri într-o relație cu ceva. Haideți să vedem în această perioadă pentru pești ce avem aici, pentru un suflet karmic, narcisist, care nu te duce la fericire, ce avem pentru un suflet pereche care îți va duce fericirea, pentru sufletul karmic, cum îți dai seama de la început despre această energie. Avem 7 de cupe, te va duce în confuzie, va încerca să te manipuleze emoțional, vei fi confuz emoțional față de această persoană. Sunt mulți care vin la mine și spun, bă, am cunoscut pe cineva și nu știu, bă, am impresia că mi-ascunde ceva, sunt confuz emoțional, iată, un suflet karmic. Îi spunem karmic aici, dar înțelegeți despre ce este vorba. Este un suflet karmic care te stimulează și îți arată anumite chestiuni care te vor face să suferi, da? Deci sufletul karmic te va lăsa confuz emoțional de la început. Vedem un suflet pereche, cum arată împărăteasa. Ce să vă mai spun mai mult de atâta? Dacă ești bărbat, această femeie deja vei ști că este împărăteasă această femeie. Deci vei simți că are o mare valoare această femeie. Asta vei simți tu. Dacă tu ești femeie, te vei simți împărăteasă. La pești este foarte, foarte puternică această energie cu sufletul pereche acum, sufletul cu care vei împărtăși iubirea. Dacă ești femeie, îți va da putere. Te vei simți puternică, frumoasă, valoroasă și așa mai departe. Să vedem ce admiră la voi. Fați așa. Ce admiră la voi un suflet din ăsta narcisist. Că ești o victimă. Ia uite, avem 5 de monede. Ce admiră la tine este că ești victimă. Ce admiră la tine un suflet cu iubire. Avem 3 de butani. Faptul că te gândești la viitor. Un suflet cu iubire întotdeauna te va admira pentru modul în care tu îți pregătești viitorul. Da, este ok să ne gândim la viitor. Foarte mulți spun, ce viitor mă lasă că nu vrea să ia nicio decizie. Nu vrea să se implice în viitorul nostru. Ce o să facă? Vine lumea la citiri și spune, ce să facă? O să fie ăsta cu mine? O să vrea? Nu o să vrea? Iată, un suflet care vine cu iubire întotdeauna îl va interesa despre viitor și se va implica și va discuta și veți merge împreună spre viitor. Un suflet narcisist te va vedea ca o victimă, îi va plăcea acest lucru că ești o victimă și tu, asta e fraieră sau ăsta e fraier, pot să fac aici ce vreau. Dar oare de ce un suflet narcisist este așa? Ce admirați voi? Ce vă face să intrați într-o astfel de relație? Ce admirați aici este modul că probabil mulți dintre voi intrați în astfel de relații în care sunteți supărați din alte relații, veniți aici plini de supărare, în care ați suferit în trecutul vostru și ăsta vă ia ochii. Și mamă, cu ăsta o să merg, ce o să-mi facă? Pentru că tu vii dintr-o neîmplinire emoțională, îți face niște promisiuni false, probabil, sau te gândești tu așa cum ai vrea tu să fie și îți scapă din vedere anumite aspecte. Ce admir la un suflet cu iubire este 6 de cupe. Te simți ca un copil, parcă îl cunoști de undeva. Vei avea sentimentul că îl cunoști de undeva. Din trecut ancestral, vei simți ca pe un frate. Îl vei vedea și vei ști. Și de unde îl cunosc? Parcă simt. Da, atenție mare, că așa poate față de anumite persoane simți, dar vezi că dacă vii după o mare dezamăgire și găsești pe unul care îți oferă o bucurie, acela poate să fie, este pericol, că este narcisist. Când vei găsi sufletul cu iubire, nu neapărat, nu te va atrage, așa nebunește, ci se va lega o prietenie ca între frați, între voi mai întâi.
Ce trebuie să te ferești în legătură cu un suflet narcisist? Turnul, scandaluri, certuri. Sunt persoane care izbucnesc foarte repede, dacă nu le convine ceva, dacă faci o observație, dacă nu te comporți cum trebuie, imediat îi apucă nervii, imediat devin foarte irascibili. Sufletele narcisiste nu tolerează foarte mult. Ia să vedem. Un suflet cu iubire. Aici, de ce trebuie să te ferești? Optul de spade. Optul de spade sunt blocajele. Trebuie să te ferești a te gândi că lucrurile sunt imposibile, pentru că blocajele sunt doar în mintea ta. Un suflet pereche va găsi o rezolvare întotdeauna. Un suflet pereche cu iubire, da? Deci noi aici nu ascultăm pe Zea, spunem suflet pereche la cel cu iubire și karmic la cel narcisist. Da? Deci cu un suflet cu iubire va trebui să te ferești de a pune blocaje și să înțelegi că pentru fiecare obstacol există o rezolvare. Ia să vedem ce trebuie să faci într-o relație cu un narcisist. Ce trebuie să faci? Optul de monede trebuie să-ți înveți lecțiile. Dacă ești într-o relație din aceasta karmică cu un suflet negativ, clar ești acolo pentru a învăța anumite lecții. Ce trebuie să faci atunci când întâlnești pe cineva cu iubire? Cinciul de bâte, trebuie să te lupți cu toți cei care se pun în calea ta să-ți găsești drumul. La pești este foarte dificil, există multe obstacole, există multe bariere. Vedem cum aceste bariere pot fi depășite prin luptă, ni se spune aici. Că este o energie ca între frați. Eu mă lupt pentru tine și tu te lupți pentru mine. Bun, am văzut că trebuie să învățați niște lecții aici de la aceste suflete narcisiste, care poate au fost, sunt sau vor fi în viața voastră, care sunt acele lecții sau măcar una dintre acele lecții pentru pești. Ce poți să înveți de la un suflet narcisist? Wow, 7 de spade. Să-ți iei jucăriile să pleci atunci când lucrurile nu mai merg. Trădătorul, dacă te trădează, dacă ești tras pe sfoară, ia-ți jucăriile și pleacă, ți se spune aici. Sau înveți și tu să fii șmecher ca el. Poate că și asta este o lecție. Uneori trebuie să învățăm să fim și șmecheri. Nu uite, un suflet din ăsta narcisist, poți să înveți și tu să fii șmecher dacă asta vrei. Dar dacă vrei să fii bine și dacă vrei să fii cu iubire în viața ta, trebuie să înveți să-ți iei jucăriile, să o iei la sănătoasa de acolo atunci când nu se mai poate, bineînțeles. Dacă nu poți să pleci într-o astfel de iubire, într-o astfel de relație toxică, atunci lucrurile se schimbă, este vorba de cu totul alte scenarii. Dacă sunteți într-o situație în care nu puteți să plecați dintr-o relație cu un narcisist, mă puteți căuta personal pentru a analiza situația acolo, dar nu vorbim astăzi aici despre așa ceva și aici nu vorbim despre triunghiuri, deci vorbim despre relația care este între tine și un narcisist, fie că a fost, este sau va fi în viața ta, ia-ți jucăriile și pleacă de acolo. Ce trebuie să înveți de la un suflet pereche? Iubirea, avem îndrăgostiții. Iubirea care vine, iată, fără acoperământ. Ăsta sunt eu, ăsta ești tu, exact ce ne spunea Zeia. Ne întâlnim și ne acceptăm așa cum suntem, cu defecte și cu calități și ne îndrăgostim unul de altul exact așa cum suntem. Pentru că atunci când tu accepti pe celălalt așa cum este și te acceptă pe tine, îngerul iubirii este deasupra voastră. Nu există aici manipulare, să nu există o forțare. Există doar bunăvoință și liber arbitru. Vreau să fiu cu tine, vrei să fii cu mine. Te iubesc, te iubesc. Asta accepti. Liberul arbitru în iubire. Nu poți să forțezi pe unul dacă nu te iubește sau pe una. Dacă nu te iubește, poți să fac ceva să îndrăgostească de mine. N-ai cum. Da? Deci trebuie să înveți că este liber arbitru și că nu poți să forțezi sau să determini pe cineva. Bun. Hai să vedem ce are de învățat un suflet narcisist de la tine. Regina de cupe. Dragostea. Și dacă ești femeie și dacă ești bărbat, Regina de cupe este cel mai sensibil personaj al tarotului. Dragostea care uneori este oferită la extrem și cineva ți-o calcă în picioare. Acest suflet narcisist trebuie să învețe să pună mai mult preț pe sentimentele oamenilor. Ce are de învățat un suflet pereche de la tine? Regina de cupe. Pasiunea este cea mai pasională femeie a tarotului, este Regina de cupe și
Ce să vă mai spun mai mult de atâta, pasiunea și lucrurile mai obraznice așa, le poate învăța de la tine când este vorba despre iubire aici, da? Se poate simți în largul său. Regina de bâte își exprimă adevărata personalitate și pe sufletul tău pereche sau cel cu care împărtășești iubirea nu-l va deranja acest lucru. Iată ce frumos, cred că v-am făcut o analiză destul de bună pentru a vă da seama peștii. Așa cum v-am spus, dacă doriți să mă căutați, linkul meu pentru Messenger este în descrierea videoclipului de mai jos. Nu mă căutați după nume, că căutați-mă doar așa pe linkul meu. Mai departe, să vedem cine este următorul. Următoarea zodie. Avem zodia Berbec. Vom face o analiză în paralel despre sufletul narcisist sau karmic, cum îi spunem noi aici, și un suflet pereche sau geamăn sau cu iubire, pentru că etichetele acestea pot să fie înșelătoare. Eu mă voi adresa un suflet toxic și un suflet cu iubire. Da? Deci sufletul toxic și sufletul dragostei. Facem o, pentru Berbec, analiză în paralel. Ce simți atunci când întâlnești o persoană cu care vei avea o relație toxică? Ce simți? Te îndrăgostești la prima vedere, mamă. Mi-a trimis mesaje, zice, mi-a trimis pe WhatsApp inimioare și fluturași și așa și vai, de mine am o relație, stai cu minte. Deci un suflet narcisistic, toxic, te va atrage de la prima vedere, cine știe ce îți va spune să te convingă, va se practică aceste lucruri, așa? Te va face să te îndrăgostești, va face orice să te cucerească. Dar oare ce vei simți când vei întâlni un suflet cu iubire, care îți poate oferi iubirea? Regina de monede, stabilitate, creșterea materială, iată, puterea economică. Păi nu avem bani, n-are bani. Când spune face, un suflet care te iubește și care naște iubirea pentru tine, îți va aduce o siguranță materială sau te va ajuta pe tine, dacă nu aveți siguranță materială, să te dezvolți și siguranța materială apare. Da? Când tu ești cu cineva cu iubire, universul vă dă abundență. Asta mi se spune. Ce admiră la voi un suflet narcisistic, un suflet karmic care este toxic? Ce admiră la voi? Avem patrul de cupe. Ești un om dificil aici pentru iubire. Te vede că ești plictisit, da? Când ești tu plictisit așa și n-ai iubire în viața ta, iată, patrul de cupe n-are iubire, nu are chef de iubire, vine ăsta. Ce lasă-mă, că asta îi arăt eu acum, îl manipulez și îl fac să cadă în plasa mea și am să-i fac promisiuni și am să-i spun aici tot ce vreau ca să îl fac să-mi accepte iubirea. Va forța aceste lucruri. Îți va forța mâna să accepti iubirea cu tot felul de chestiuni ca să te atragă aici. Dar un suflet pereche, oare ce admiră un suflet pereche la tine? Ne spunea Zeia că sufletul pereche trebuie să-l faci să se îndrăgostească de tine. Ce admiră la tine? Pajul de monede, prietenia, onestitatea, interesul tău, sinceritatea ta. Bă, uite, cineva cu care îmi place să petrec timpul. Măcat monedele cu sufletul cu dragoste, ceea ce înseamnă că poate să fie întâlnit și la un loc de muncă sau o afacere sau ceva care are de-a face cu situația materială, dar sunt persoane care investesc. Nu că vă aduc bani, nu știu ce, investesc în bunăstare, adică îi interesează progresul material. Un om care investește în tine material nu este un om care stă pe telefon și îți trimite inimioare. Este un om care te duce la o cină romantică și plătește o masă pentru tine. Acela este un om care investește. Ăsta care vine cu telefonul și îți trimite inimioare și așa, dorește să te cucerească cu lucruri false. Asta te facă să-i cazi în plasă. Bun, ce admiri tu la un suflet narcisist, la un ăsta toxic? De ce cazi totuși în această plasă? Ce admiri la el? 10 de spade, wow, ce admiri la el? Ești dărâmat, de aceea permiți acestui personaj, că tu ești dărâmat aici, nu se mai uită nimeni la tine, poate că ai fost rănit, ai fost pus la pământ și spune, uite, a venit ăsta acum și face tot posibilul să mă fac aici cu dragoste, cu așa, și eu care sunt dărâmat și nu mai am nicio șansă și m-au călcat în picioare. Ia uite-te ăsta narcisistul, că mi-acordă și el un pic de atenție mie aici, așa? Și acum eu o să cred că, wow, o să fie ceva de aici.
te duce în eroare pentru că ești deja dărâmat când intri într-o astfel de relație. Atenție mare, lasă-mă, sunt dărâmat, îmi revin, nu e nicio problemă. Ăsta care vine și forțează iubirea și tot îmi spune și nu-mi demonstrează nimica, probabil că are un interes, dar tu faptul că ai fost dărâmat, ești slab, poate din plictiseală și îi spui, stai mă, să văd ce vrea ăsta. Atenție mare! Dar oare un suflet cu iubire? Ce admiră aici? Ce admiri la un suflet cu iubire? Ia să vedem. Doi de spade. Doi de spade este controlul asupra emoțiilor tale. Nu ți va spune imediat. Iată, această persoană își protejează inima. Nu se uită pe internet. Iată, este legat la ochi, ceea ce îmi spune mie că nu se uită pe internet. Pune aici aceste spade în comunicare. Da? Spade în comunicare și nu se uită pe internet, se uită în inimă. În inimă se uită. Acolo se uită. Ce admir la un suflet pereche cu dragoste este faptul că inima îți vorbește și că nu își exprimă aceste sentimente față de alte persoane. Este un personaj loial care atunci când spune un sentiment este adevărat, nu ca narcisistul care încercă să te cucerească cu tot posibilul. Un suflet pereche nu va spune acest lucru decât atunci când îl simte cu adevărat. Este poate mai sărac în complimente și în declarații, dar când face o declarație poți să știi că este adevărată. De ce trebuie să te ferești cu un suflet karmic, narcisistic, toxic? 10 de monede îți va face promisiuni că îți va aduce totul. 10 de monede este o relație, o casă, o familie. Ferește-te să primești în casă sau să te muți în casă cu această persoană. Ferește-te, te muți în casă. Pentru că dacă te muți în casă are și mai mult acces asupra ta. Sunt oameni care se mută împreună și văd, după aceea spune, bă, acum m-am mutat cu această persoană, dar nu face, nu aduce, nu... Ferește-te să te muți înainte de vreme cu cineva în casă. De ce trebuie să te ferești cu un suflet cu iubire? Spânzuratul. Spânzuratul este cel agățat, cel care se sacrifică, cel care este neajutorat, să te ferești a părea că ești neajutorat. Un suflet cu iubire nu vine să te salveze, nu vine să te scoată din nu știu ce, vine să-ți aducă iubirea, să împărtășească iubirea cu tine. Ferește-te să rămâi agățat de alte persoane sau de anumite persoane care să ai pretenția că aștept să vină sufletul ăsta pereche, bă, frate, și mă sacrific aici din dragoste. Nu trebuie să faci niciun fel de sacrificiu pentru dragoste, niciodată. Sufletul cu iubire nu cere să faci sacrificii, decât anumite sacrificii poate din alte puncte de vedere, dar nu sacrificii sufletești. Bun, ce trebuie să faci în legătură cu un suflet narcisist toxic? Doiul de bâte. Atenție mare la viitor. Ce se spune? Doiul de bâte. Să nu faci planuri pe termen lung niciodată. Fă planuri pe termen scurt. Ca să-ți dai seama cine este persoana. Ce trebuie să faci cu un suflet cu iubire? Împărtășești iubirea. Avem pajul de cupe. Dă o șansă. Dă o șansă. Arată dacă ești disponibil. Răspunde. Iată. Ca un novice, ca un copil, ca un adolescent îndrăgostit, cu sinceritate, cu inima deschisă și dacă primești în aceeași măsură, vei ști că este un suflet pereche cu care poți avea fericirea. Dar dacă faci planuri cu un narcisist pe termen lung, în care nu știi, ai o îndoială și spui mă mut ca să văd cum este sau vreau să fiu sigur că o să fie cu mine pe termen lung, greșești acolo, pentru că nu trebuie niciodată să garantezi. Dacă îți place persoana și iubești și te iubește, cam să vedem ce o să fie mâine. Că planurile vor veni acolo. Nu forțăm. Lăsăm liber arbitru. Atât cât merge, merge. Când nu o să mai meargă, nu o să mai meargă. Nu trebuie forțat. Aici nimic ni se spune. Haideți să vedem ce aveți de învățat de la un narcisist care intră în viața voastră. Pajul de spade, să comunicați, fraților. Spuneți-le pe față, fără frică, fără rușine. Multe persoane spun, vai, nu pot să-i spun că nu știu ce o să zică. Lasă-mă dacă se supără, e narcisist. Vedem aici că ăsta te vede că tu ești dărâmat așa și ești o pradă ușoară. Dar dacă înveți tu să comunici și să spui ce te deranjează și să spui ce vrei, cred că nu-i convine la ăla. Dar spune-i, trebuie să înveți să spui. Ce ai de învățat de la un suflet pereche cu iubire? Asul de monede. Universul îți va da stabilitate financiară. Pentru berbec ne-a ieșit a doua oară sau a treia oară. Nu trebuie să-ți faci probleme pentru viața de mâine.
când ești cu cineva care te iubește și pe care îl iubești cu adevărat, universul îți va aduce posibilități materiale. Și acea persoană va învăța acest lucru împreună cu tine. Ce îl înveți tu pe un suflet karmic, narcisist, sexul, amorul, pasiunea acolo? Da, asta este, fraților, există un spark, o scânteie între tine și un karmic din ăsta care spune pasiune, sexualitate. Dar oare unde este pasiunea cu sufletul perechi? Ia să vedem. În stabilitate. Acolo unde este stabilitate, restul vine. Stabilitatea la berbec, în acest moment poți să recunoști dacă ajungi să te muți cu cineva în casă, o vei face pentru că te simți bine, o vei face pentru că universul te ajută. Vedem aici foarte mult ne spune stabilitatea materială, te vei simți în siguranță alături de un suflet cu iubire pereche, iar cu un suflet narcisist, acesta forțează puțin mâna ca să-ți intre pe sub piele, nu face planuri de lungă durată, dar există pasiune, vedem acolo, în intimitate te înnebunește sufletul karmic. Dacă doriți știri personale, căutați-mă pe linkul postat de mine în descrierea videoclipului. Este linkul meu de Messenger direct. Mai departe, Zodia Taur. Voi face o analiză a sufletului karmic, toxic, relația toxică și sufletul pereche. Să vedem cum le puteți deosebi pe cele două și ce să faceți dacă vă aflați într-o situație toxică, narcisistică și așa mai departe, sau într-o situație cu un suflet cu iubire, cum să găsiți sau cum să recunoașteți că este suflet cu iubire adevărat. Vom vedea în primul rând ce simțiți când întâlniți un narcisist sau un suflet toxic. Ce simți la prima vedere? 6 de cupe. Wow, pe ăsta îl cunosc de undeva, bă. Este într-o altă viață, să-mi spună Camizea. Simți că îl mai cunoști de undeva, ți se pare o chestiune așa foarte familiară. Sau poate îl cunoști de multă vreme. Este cineva pe care îl cunoști din copilărie, din trecutul tău și care revine în viața ta. Este posibil și asta. Acum depinde de situație. Să vedem. Când întâlniți un suflet cu iubire adevărată, ce simțiți? Roata norocului. Mamă, vine pe neașteptate ăsta, nu vă întreabă. Vine când nu te aștepți. Atunci vine, ești pregătit să-l întâlnești pentru că apare când nu te aștepți. Apare la noroc. Și m-am dus acolo din întâmplare, nici nu știu de ce am ajuns acolo și am cunoscut pe cineva. Iată, te ia prin surprindere un suflet cu iubire. Pe când un toxic te cunoaște de multă vreme. Poate a mai fost în viața ta, nu poți să scapi de el. Vine, pleacă. Ăsta cu iubirea adevărată vine când nu te aștepți. Hop, apare în viața ta și tu spui, aoleu, cine ăsta, ce vrea, cum este, m-am îndrăgostit nebunește de cineva, bă, nici nu știu cum s-a întâmplat. Așa apare. Dar îți aduce un mare noroc, vedem. Bun, haideți să vedem. De ce un narcisist se îndrăgostește de tine? Sau un toxic din ăsta? Ce admiră la tine? Ce-l atrage la tine? 7 de bâte. Ești ciudat? Tu sau cealaltă persoană? Nu este ușor aici. Se produce o luptă, un astfel de personaj sau tu simți nevoia să păstrezi distanță și ăsta zice, mamă, stai puțin că nu îmi permite să mă apropii așa de mult, o să mă lupt aici, mă țin la distanță. Îl vei ține la distanță, dar se va lupta și te va cuceri pentru că îți va cunoaște slăbiciunile, chiar dacă îl ții la distanță. Ce admiră la tine, ce-l atrage pe un suflet pereche? Wow, cavalerul de spade la Taur, dârzenia ta, chiar această fermitate, viteza cu care comunici, cu care acționezi, abilitatea ta mentală, chiar faptul că uneori ții la distanță pe anumite persoane sau faptul că tu trebuie să mai tai și macaroana anumitor chestiuni. Să știi că tu, în această perioadă, parcă simți nevoia să ții oamenii la distanță. Un narcisist, un toxic, va vedea aceste lucruri și te va lua pe o polită ca să-ți intre pe sub piele. Un suflet pereche, un suflet cu iubire va spune, lasă-mă foarte bine că mă respinge. Apreciez acest lucru. Ce va spune? Apreciez dârzenia acestei persoane. O să-i dau timp. Nu mă zbat, nu mă lupt, pentru că, iată, am venit pe neașteptate și acum, dacă vă place bine, dacă nu, nu. Deci te va lăsa pe tine să decizi. Ce admiri tu? Ce te atrage pe tine? Am văzut că pe sufletul karmic îl atrage
abilitatea ta de a ține la distanță și îl, cum să spun, îl stimulează să se bage pe sub pielea ta. Dar haide să vedem acum ce admiri tu la această persoană. 4 de bâte, wow, întâlnești un narcisist din ăsta care se bagă pe sub pielea ta și acum te întrebi, oare o să rămână cu mine? Vrei să te muți în casă, să te căsătorești, vrei să fie numai al tău? Mamă, vrei să mergi până în pânzele albe cu acest narcisist, până nu mai scapi de ei. Iată, te duci, vrei să fie al tău pentru totdeauna narcisistul. Și ce admiri tu la un suflet pereche? Dragostea cu care vine, iată, răbdarea, alinarea sufletească, vorba frumoasă. Când îți vine un suflet pereche, nu mai vrei să îl mai forțezi aici. Te simți bine, te simți luat pe sus de această iubire. Iubirea. Cu ălălalt tu ai ambiții. Ambiție foarte multă aici cu un suflet narcisist, cu un suflet pereche, cu dragoste, îți vine pe neașteptate, îl respingi și el stă și te așteaptă cu iubire. Uite ce statornicii aici. De ce trebuie să te ferești în legătură cu sufletele toxice? Judecata de apoi, să-i mai primești înapoi în viața ta. Să spune Camizea a doua oară. Pe ăștia vin și pleacă. Mai tăia macaroana, gata. Ce să mai? Dar vrei să fii cu ei, ia uite. Sufletul toxic, ferește-te să-l primești înapoi în viața ta. Dacă a fost toxic odată, nu se știe ce va fi. De ce trebuie să te ferești cu un suflet cu iubire? 10 de spade. Suferință. Aici, eșecurile pe care le-ai avut în trecutul tău, să poate să faci tu să suferi pe un astfel de suflet, dacă îl respingi, dacă apare la momentul nepotrivit, păstrează distanța, acordă timp. Dacă ești tu într-o situație neplăcută și ești la pământ aici, evită să te arunci în brațele altcuiva, pentru că această persoană văd că te iubește doar pentru faptul că tu ești neîmplinit sau că tu ai fost respins de altcineva. Un suflet pereche dorește ca tu să fii pe picioarele tale. Ferește-te să te victimizezi, să te plângi de neîmplinirea tale unui suflet pereche. Te iubește, vine, dar atenție mare, nu vine ca să te salveze din alte situații nefericite. Ce trebuie să faci în legătură cu un narcisist, suflet toxic? 5-ul de cupe, trebuie să nu te mai uiți atâta la această situație nefericită, să te întorci la 180 de grade, pentru că iubirea, fericirea sunt în spatele tău și nu le vezi, dar tu stai aici trist, te gândești la persoana asta, că de ce nu face, de ce nu drege, întoarce-te la 180 de grade și mai uite-te și la alte oportunități. Ce trebuie să faci în legătură cu un suflet pereche de iubire? Îl debută. Și aici trebuie să oferi oportunități. Iată, te afli la o răscruce. Vei lua o hotărâre atunci când vei simți că mergi în aceeași direcție cu această persoană. La Taur vedem că ai tendința să atragi acest suflet cu iubire când ești foarte deprimat, cineva cu care vorbești, cu care îți desăinești aici problemele tale, trebuie să depășești aceste praguri, trebuie să construiești ceva, da? Și trebuie să mergi în aceeași direcție. Nu este acest suflet numai ca să te compătimească, este ca să mergeți în aceeași direcție, ține minte. Ce ai de învățat tu de la un toxic? La un narcisist? Ce înveți de la el? Ia uite, 2 de bâte. Deci exact același lucru. Se cam produce o chestiune în oglindă aici la Taur. Un narcisist te va învăța exact acest lucru. Da? Că tu aici ești la o răscruce și trebuie să te deblochezi. Și te vei duce și vei întâlni un suflet pereche și zi, vine ăsta și mă scapă. Ai tu de învățat este să te deblochezi singur. Nu să vină celălalt să te scape. Te deblochezi singur de la această răscruce ca să poți să întâlnești pe cineva cu dragoste. Hai să vedem. Ce înveți tu de la un suflet cu iubire pereche? Temperanța, comunicare, echilibru și o stare de liniște apare acolo. Te simți foarte liniștit. Cu ăsta te simți agitat aici. Încearcă să te cucerească. Urmă te duce în confuzie. Ce poți tu să înveți pe un suflet karmic? Turnul. Să spargi relația, asta îi poți învăța, că nu te pot cuceri și nu te pot ține captiv și nu te pot manipula, pentru că tu știi când să spargi relația. Turnul reprezintă aici un dezastru, dar este un dezastru care te ajută să scapi de un narcisist.
Vor învăța că nu le merge cu tine. Asta vor învăța de la tine. Dar un suflet pereche cu iubire ce va învăța de la tine? Taur, 7 de monede, că lucrurile vin cu timpul. Trebuie analizată situația și trebuie să avem răbdare ca să culegem roadele. Dacă doriți citiri personale, căutați-mă numai și numai pe linkul pe care eu l-am postat în descrierea videoclipului de mai jos. Trecem mai departe la următoarea zodie. În continuare citim pentru zodia Gemeni, sufletul karmic, narcisist și toxic, în comparație cu sufletul de dragoste. Ce trebuie să învățați, de ce să vă feriți și cum să recunoașteți o astfel de persoană. Un suflet toxic, fie că a fost în viața voastră, fie că este sau fie că va fi, ce simți atunci când întâlnești un astfel de suflet toxic? 6 de spade. 6 de spade ne arată o persoană care vine de undeva de unde apele sunt tulburi. Deci tu probabil că vii de undeva unde ai avut niște probleme și vrei să te liniștești, vrei să-ți fie bine și întâlnești un toxic din asta și zici, lasă-mă că e mai bine cu ăsta acum, uite că mi-acordă un pic de liniște, am avut niște tulburări în viața mea, îl întâlnesc pe ăsta sau pe asta care e toxic, dar nu știi că e toxic, da? La prima vedere o să spui, băi, ăsta mă liniștește puțin. Îmi oferă așa o stare mai de confort, pentru că am avut niște probleme în viața mea și uite că aici vii și găsești niște ape limpezi, lucrurile par frumoase, lucrurile par limpezi, așa te simți tu aici, mă simt foarte bine, o să spui. Dar de ce? Nu pentru că te face această persoană să te simți bine, ci pentru că vii de undeva unde apele sunt tulburi. Și o schimbare în viața ta îți aduce o stare de liniște. De unde va duce ea, nu se știe că este o persoană toxică. Te vei simți un pic mai liniștit față de ce ai avut înainte, la prima vedere. Deoarece simți când cunoști un suflet cu iubire adevărată și nu știi sigur? Cum îți poți da seama dacă este iubire adevărată? Temperanța. Temperanța ne arată un echilibru pe care deja ești echilibrat atunci când întâlnești această persoană și apare îngerul temperanței, care te ține în echilibru și pe tine și pe cealaltă persoană. Nu este persoana care vine când ești tu supărat și abătut și abandonat și sunt niște probleme în viața ta și te duci și te, cum se spune, mă duc acum și mă refugiez, am întâlnit pe cineva și acum eu aici am o situație nasoală acasă și întâlnesc pe cineva și o fie la un suflet pereche. Dar ăla e tot toxic. Da? Te face să suferi și mai mult, pentru că vii de undeva și te duci în altă parte. Ei, dacă vrei să întâlnești un suflet pereche cu iubire, trebuie să fii echilibrat tu, în primul rând, ca să poți atrage un suflet echilibrat. Dar haideți să vedem de ce se agață de voi narcisistul ăsta, sufletul ăsta toxic, ce îi atrage, de ce atragi tu un suflet toxic? Îndrăgostiții, tentația sexuală, tentația romantică, forma fizică, te vede, îl vezi, zice, mi s-a pus pata pe ăsta, mamă, ce aș face? Iată, atracția fizică este cu sufletul toxic, ce anume te atrage sau ce produce atracția aceasta? De ce atragi tu cu energia ta un suflet cu iubire adevărată? Ia să vedem. 4 de monede, stabilitate. Ești o persoană stabilă care știi ce vrei, care ai lucrurile puse la punct în viața ta și, bineînțeles, că îți dorești să faci treabă cu stabilitate pe termen lung cu cineva. Asta nu înseamnă că vei rămâne, este o perioadă de probă, dar ești o persoană care, într-adevăr, are această intenție să aibă stabilitate, casă, familie cu cineva și cealaltă persoană trebuie să vrea același lucru. Iată sufletul pereche. Celălalt, atracție fizică. Așa atrageți, cu formele fizice. Dar oare ce admirați voi la cealaltă persoană? Ia să vedem. La un toxic. Ce poți tu să admiri la un toxic? Pașii de monede este prietenia cu care vine, vai, și îți spune niște vorbe frumoase, poate să-ți facă și anumite plăceri materiale, să ducă undeva, să investească o monedă în tine, probabil de plictiseală, de ceea ce ai avut rău înainte, ăsta este un pic mai darnic, un pic mai binevoitor, atracție fizică există, sună frumos, nu așa? Ia să vedem. Un suflet cu iubire adevărată. Ce veți admira la această persoană?
Treiul de monede. Este o persoană cu talent, face bani din munca sa. Toată lumea face bani acum din munca sa, dar ăsta are talent, are. Ceea ce se ocupă, face cu multă bucurie și pasiune munca sa. Și face muncă și prin casă. Îi place munca, cu alte cuvinte. De ce trebuie să te ferești într-o relație cu un narcisist toxic, dacă ești sau dacă vei fi sau dacă ai fost? De ce trebuie să te ferești? Pajul de cupe. Iată, pajul de monede și pajul de cupe se întâlnesc. Ăsta este binevoitor, ăsta, wow, mi-a trimite în fluturaș, pe Messenger, pe asta, pe WhatsApp, îmi trimite inimioare în fiecare zi, așa, și relația asta nu merge la pasul următor. Este bla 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 aici, sunt promisiuni nefondate, pajul de cupe, mi-a trimis inimioare sau îi trimit, așa, wow, wow, wow. Lăsați asta cu inimioarele că sunt toxici, n-au ce să faceți cu ei. Ce trebuie tu să faci aici? Da? Ia să vedem. Ce trebuie să te ferești în legătură cu un suflet cu iubire? De ce să te ferești? Nouăle de monede. Nouăle de monede este personajul care nu își împarte bunăstarea. Trebuie să-ți împarți bunăstarea și tu cu acela și acela cu tine. Personajul care este zgârcit nu este. Un personaj cu suflet pereche, trebuie să te ferești acest lucru, să pari tu mai așa, mai deasupra, mai nu știu cum, să fii foarte pretențios material. V-am spus că materialul vine pe parcurs. Dacă iubirea este adevărată între cele două persoane, universul va aduce bunăstarea. Te ferești să ai pretenții materiale foarte mari, să fii așa un pretențiu, vreau să vină unul să mă ducă, să călătorim, să ai pe bani, ferește-te de acest lucru. Că vine ăsta narcisistul și o să te facă să crezi că este el așa. O să te ducă în eroare, îți trimite pe WhatsApp fluturași și inimioare și îți promite marea acusarea. Ferește-te, pentru că uite, ăsta care este sufletul tău pereche cu iubire adevărată, are talent la muncă, să știi. Și face bani prin munca sa. Ce trebuie să faci cu un narcisist? Să nu suferi, băi frate, să nu lași să-ți intre în inimă că te rănește. Joacă-i jocul dacă vrei. Fă amor, trimite inimioare, dar ferește-te să-ți intre în inimă, pentru că face ravagii pe acolo. Și trebuie să faci cu un suflet cu dragoste adevărată ca să-l menții. Wow, 4 de cupe, să nu accepti iubirea oricui. Zici, aici este ok să spui nu unei iubiri până când simți tu că este ceea ce trebuie. Iată, ține la distanță iubirile acestea trecătoare, spune-i nu. Și dacă este cu adevărat iubire, până la urmă te vei convinge și vei accepta, dar să nu accepti așa la prima vedere. Este ok să spunem nu. Asta nu înseamnă că nu mai vine un suflet cu iubire, vine. Tocmai că va trebui să spui nu altor persoane ca să faci loc acestei persoane cu iubire. Ce aveți de învățat voi de la un narcisist? Să vă luptați, vă îmbârligă. Trebuie să ieșiți din îmbârligături și din situații dificile. Că ești cu un narcisist, te va băga în cele mai grele situații din care tu va trebui să ieși. Mai vedem și triunghiuri, mai vedem și alte chestii. Mai trebuie să înveți să ieși de acolo. Ce ai de învățat de la un suflet cu iubire adevărată? Nouăle de spade, să depășești aceste perioade de stres și perioadele dificile, vei învăța să le depășești alături de un suflet pereche cu iubire, pentru că oricât de stresat ai fi, acea persoană îți va aduce o stare de liniște. Ce învață un narcisist de la tine? Ia să vedem. Ce înveți tu pe narcisiști? Împăratul, cine este stăpânul, asta înveți. Fie că ești femeie, fie că ești bărbat. Îi înveți cine este stăpânul. Ești tu stăpânul sau e cealaltă persoană? Atenție mare că este un tâlc în aceste cuvinte. Și este stăpânul, îl înveți. Și ăla poți să-l înveți că el poate să fie stăpân. Dacă tu ești aici sub papucul acelei persoane, sau poți să-l înveți că tu ești stăpân pe viața ta și că ei nu te pot domina. E liber arbitru ce-l înveți pe celălalt. Oare un suflet cu iubire adevărată ce are de învățat de la tine, această persoană? Greutățile. Să care greutățile împreună, să nu le care singur. Iată situații dificile la gemeni, văd aici pe sufletele pereche cu iubire că există dificultăți în viața voastră, uneori poate că nu vreți să fiți neapărat cu cineva, dar persoana care este menită să fie cu tine cu iubire te va ajuta să scapi de stres împreună, nu ți va face minuni, să facă o minune să dispară stresul, va lucra împreună cu tine să dispară stresul,
să cărați împreună greutățile. Pe când un narcisist îți va spune vorbe frumoase, îl lași în inimă și te distruge. Te bagă în triunghiuri amoroase, te domină, îți face promisiuni false. Iată diferența, da? Gemeni, dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, vă repet, linkul meu direct de Messenger este în descrierea videoclipului de mai jos. Nu mă căutați după nume, ca să fiți siguri că ajungeți la mine, apăsați pe link. Bun, mai departe avem citirea pentru Zodia Rac, sufletul toxic, narcisistic și sufletul cu iubire. Da? Vom analiza ambele situații ca voi să vă dați seama în ce situație vă aflați, cine este unul, cine este altul și cum să faceți diferența între cei doi. Ce simți când întâlnești un narcisist? Să vedem, împăratul. E împăratul ăla. Domină, nu numai că te domină, dar devine centrul vieții tale. Împăratul este cel care atrage atenția, cel care conduce, cel care... Deci, când îl întâlnești pe ăsta, pune stăpânire pe este stăpânul, se mai numește împăratul, în alte cărți de tarot, numele lui este stăpânul. Ce simți când întâlnești un narcisist, devine stăpânul tău. Ți-am spus deja, devine stăpânul tău. Ce înseamnă asta? Adică faci ce spune el sau ea, devine stăpâna ta, te lași așa, că îți place să vină stăpânul tău, să vină ăsta să facă ce vrea, eu sunt aici, ascult, i-am oferit totul, îi ofer totul, așa spune omul, vai, dar îi ofer totul. Și m-a călcat în picioare. Și de asta face, de la început face acest lucru. Ia să vedem față de un suflet pereche, ce simți la început, Regina de Spade? Simți că poți să spui lucrurile pe nume, pe față. Și că îi place și că nu-i place, Regina de Spade spune totul pe față, nu se abține. Iată, îți vei spune punctul de vedere, vei face observațiile necesare, vei vedea limpede totul, te va lăsa să iei deciziile, chiar dacă acestea nu sunt întotdeauna ceea ce dorești, să spui ceea ce gândești, mai ales este foarte important, pentru că când cu un narcisist este stăpânul tău. Un suflet pereche cu iubire te lasă să spui ceea ce gândești, fără să te oprească sau fără să se simtă jignit. Va aprecia sinceritatea ta. Hai să vedem ce admiră la tine un narcisist. Ești rănit, ești rănit, ești vulnerabil, ești o victimă care cauți iubire și vine asta și pune stăpânire pe tine și face ce vrea din tine. Asta admiră la tine. Slăbiciunea ta emoțională, victimizarea. Ce admiră la tine un suflet cu iubire pereche, îndrăgostiții, liberul arbitru, în iubire, iată, fără forță. Este iubirea de ambele părți, ei se întâlnesc aici fără acoperământ. Deasupra lor este îngerul iubirii. Ce admiră la tine, te acceptă așa cum ești, te admiră dezbrăcat, îmbrăcat și așa cum ești, cu defecte și cu calități, sufletul pereche cu iubire. Ce admiri tu la un narcisist? Că nu degeaba poate ai fost, ești sau vei fi cu un narcisist, pentru că admiri ceva la această persoană. Asul de bâte, potența, dar nu numai potența din dormitor, ci potența în general. Este o persoană potentă, adică știe ce să spună, știe cum să arate lumii, că este mare, puternic și tare și întotdeauna face niște promisiuni, are o siguranță de sine, această persoană. Pentru această persoană nimic nu este dificil. Facem, dregem, te duc, îți arăt, îți fac și pune stăpânire pe tine și te manipulează. Dar are o putere foarte, foarte mare de convingere și este un om foarte potent. Aici este suflet narcisistic, karmic, toxic sau așa. Dacă nu este potent, înseamnă că probabil are o mare putere de convingere. Dacă nu are nici mare putere de convingere, atunci care-i treaba? De ce mai ești cu această persoană? Pleacă de acolo. Dacă mai ești încă acolo, probabil că pentru mulți dintre voi este o atracție. O atracție aici erotică între voi, vedem. Ce admiră la tine, ce admiri tu la un suflet pereche? Ia să vedem. Am văzut că la un narcisist admiri potența. De ce natură este ea? La un suflet pereche, 4 de spade, admiri tăcerea, calmul. Este o persoană care meditează, un personaj care, în loc să vină cu această energie debordantă, potentă și care promite și face și drege, ăsta o să fie un pic mai liniștit, da? Te iubesc, mă iubești. Dar este un personaj care meditează, care știe să tacă atunci când este momentul și să asculte. Simt că racul este un pic mai guraliv, are o opinie a sa în relații și că racul
își exprimă foarte mult punctul de vedere și iată un suflet pereche, un suflet cu iubire, va ști să stea să te asculte. Foarte frumos. De ce trebuie să te ferești cu un narcisist, un toxic? Trebuie să te ferești aici. Asul de cupe, să-i oferi inima ta, să deschizi inima, pentru că iată ce va face un narcisist. Vrei să știi? Se va călca în picioare. Asta va face. Ce ai grijă cui îi oferi inima ta și dragostea ta debordantă cui îi oferi. Dacă este narcisist și se face să suferi și este stăpânul tău, probabil că va trebui să te ferești de acest lucru, să-i oferi pe tavă inima ta. Tu trebuie să te ferești cu un suflet cu iubire, pereche. Regele de spade. Trebuie să te ferești, te impune foarte mult. Vedem că ești opinionat, adică ai opinii și te va lăsa să-ți expui opinia. Îți poate oferi tăcere atunci când este vorba, dar să te ferești, să devii dintr-un om care are ceva de spus, într-un tiran, să te ferești să faci acest lucru, să te ferești să vorbești numai tu, fără să asculți pe celălalt, pentru că nu poți să conduci cu această tiranie. Ți se spune, poate că tu nu faci acest lucru, oracole, dar ai uneori tendința să fii foarte guralip și să impui anumite lucruri. Și altul va tăcea, că-i suflet pereche și că te iubește. Evită să impui, da, aceste lucruri, pentru că după aceea devine aici un dezechilibru. Ce trebuie să faci față de un narcisist? 7 de monede. Să faci o evaluare a situației. Oare mai am un beneficiu aici? Pentru că nu ești acolo degeaba. Ai un beneficiu. Chiar dacă este narcisistă persoana, chiar dacă este toxică relația, ai sau mai avut un beneficiu. Fă o evaluare. Mai am vreun beneficiu aici? Dacă mai am, mai stau. Dacă nu mai am, la ce mai stau? Întotdeauna ai un beneficiu într-o relație. Nu stă omul degeaba acolo. Ce trebuie să faci în legătură cu un suflet pereche, ca să-ți dai seama aici, dacă este pereche. Avem sacrificiu, avem spânzuratul. Trebuie să faci anumite sacrificii din dragoste, din iubire. Cine știe ce sacrificii trebuie să faci? Poate nu este un sacrificiu care să te ducă la o suferință. Este un sacrificiu care trebuie să mai lași ceva de la tine. Ce trebuie să lași de la tine? Comunicarea asta extraordinară, trebuie să mai lași de la tine, trebuie să vezi lucrurile inverse. Spânzuratul este cel care se schimbă și vede lucrurile un pic invers. Iată, trebuie să ai această flexibilitate ca să nu-ți mai impui numai punctul tău de vedere, ci să-l mai lași și pe celălalt să-și impună punctul de vedere și să mai înveți să și asculți. Să înțelegi că uneori ceea ce tu vezi, cealaltă persoană vede altceva. Și ca să vezi tu ce vede cealaltă persoană, trebuie să te întorci cu fundul în sus, ca să vezi acele lucruri. Și când le vei vedea, le vei înțelege. Și cu un suflet pereche, iată, asta trebuie să faci, să fii un pic mai flexibil. Ce ai tu de învățat de la un narcisist? Justiția, să faci dreptate, frate. Și să mai stai în narcisist. Ești căsătorit, divorțezi. Dacă nu divorțezi, înseamnă că ești acolo pentru că ai un interes, așa cum ți-am spus. Dreptatea, fă-ți dreptate cu mâna ta. Justiția reprezintă dreptatea pe care omul o face cu mâna sa. Ce ai de învățat de la un suflet cu dragoste și iubire? Lumea, libertatea, îți oferă libertate, îți oferă stabilitate și vei merge foarte, foarte departe cu un astfel de suflet. Treceți peste greutăți, deveniți mai flexibili, înveți să mai asculți și tu, pentru că vei învăța să asculți și tu, pentru că iată cât de departe vei merge cu această persoană, cu libertate. Lucrurile vor ajunge întotdeauna să se termine cu un final fericit. Pe când cu un narcisist trebuie să te lupți să-ți faci dreptate în permanență. Ce are un narcisist de învățat de la tine? Că și narcisistul învață ceva de la tine. Ia să vedem. Racule. Stresul. Trebuie să învețe narcisistul. Că îl poți băga și tu foarte bine în stres. Da? Și că te stresează foarte mult. Iată, stresul. Până unde poate să meargă? Narcisistul te conduce, stăpână tot, te face să-ți fie frică. Dar când îți faci dreptate cu mâna ta, intră în panică. Ia uite aici. Vezi că poate să învețe și el, că și tu poți să fii puternic să-l bagi în panică. Ce are de învățat de la tine un suflet pereche? 8 de cupe. Apreciază ce ai, pentru că nu se știe când vine momentul, poate în viață, să pleci. Un suflet pereche nu te va putea lăsa în urmă. Este foarte greu să te lase în urmă.
Sunt foarte multe persoane care spun, vai, am cunoscut pe cineva și a trebuit să ne despărțim pentru că nu știu cine n-a vrut sau nu știu ce a trebuit să plece la muncă și a trebuit să ne despărțim. Un suflet pereche nu se desparte, nu te poate lăsa în urmă. Da? Și viața te va ajuta sau îl va ajuta și pe acest suflet pereche, iată, să mai lase anumite lucruri, că trebuie să fie făcute niște sacrificii, vedem aici. Și veți fi împreună, lucrurile se vor termina cu bine și nu te va lăsa în urmă. Un suflet pereche. Ăla care zice, te iubesc, dar nu pot să fiu cu tine, da, sufletul tău pereche cu iubire, nu putea să plece fără tine. Te va lua cu el. Pe unde se duce și tu îl vei lua cu tine pe unde te duci. Asta a fost pentru RAC. Dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, numai și numai pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipului meu, mai jos, apăsați pe link ca să ajungeți la mine. Mai departe, Zodia Leu, sufletul toxic și sufletul cu iubire. Ambii sunt karmici, ambii sunt perechi, dar noi, pentru scopul acestei tărmăciri, vom îl numi pe cel care este rău, suflet karmic, toxic, narcisist, și pe cel care este bun, suflet pereche cu dragoste. Bun, haideți să vedem cum să facem deosebirea dintre cei doi. Lumea vine și să-mi spună ca mizeria dacă ăsta este ceea ce trebuie. Am întâlnit pe cineva, păi hai să vedem cum îți dai seama, da? Sau cineva din trecutul tău. Poate a fost, poate este în prezent sau poate va fi. Ce simți când întâlnești un narcisist? Leul. Wow, 9 de monede, ți ia ochii cu starea materială. Întâlnești un suflet toxic, wow, are bani. Este clar că leul este atras de o situație materială bună. Știu că tu vei veni și vei spune nu, dar ăsta dacă te atrage, este toxic. Poate că nu-ți trebuie această persoană, dar te atrage printr-un aspect, printr-o situație materială, prin lucruri scumpe, printr-un stil de viață elevat, te atrage toxicul, te atrage... Ia să vedem. Ce simți când întâlnești un suflet pereche, cu dragoste și iubire? Cinciul de bâte. Trebuie să te lupți pentru această persoană. Nu îți este ușor. Dar oare ce cauți tu? Un narcisist care îți oferă aici o siguranță materială, o viață frumoasă sau un suflet pereche care îți aduce niște îmbărligăciuni, niște greutăți pentru care trebuie să te lupți. O să zic, pe ce sunt prost să mă lupt pentru ăla care m-ar iubi toată viața? Mă duc aici unde e cald și bine și ăsta e narcisist. Oare câți dintre voi se luptă pentru un suflet pereche? Zice, păi vreau să știu dinainte dacă merită ca să mă lupt. Păi luptă-te ca să vezi, pentru că Universul nu vrea ca tu să știi dinainte. Universul te pune la încercare să vezi dacă te lupți. Și păi m-am luptat și a fost toxic. Îți vei da seama dacă e toxic. Uite, să vedem în continuare, da? Bun, un suflet toxic de la început îți arată un aspect elevat, un stil de viață, iar celălalt pereche parcă îl văd că este așa într-o competiție aici, cineva trebuie să se lupte și nu este ușor. Pentru leu, va fi foarte greu cu sufletul pereche la început. La început. După aceea, dacă merită, vei merge tu mai departe și să vezi. Ce admirăm la tine un narcisist, un toxic. Să vedem. De ce dorește să intre în relație cu tine? Spânzuratul, că ești cu fundul în sus aici. Ești sacrificat, ce sacrificii faci tu, ce n-ai tu de ales, ești așa. Și un narcisist pune ochii pe tine și ia uite-l pe ăsta. Ăsta este capabil să se sacrifice pentru mine. Este capabil să facă aici tot felul de chestii. Tu nu prea ai așa un punct al tău de vedere. Spânzuratul se lasă la mâna altuia, să știți. Spânzuratul nu acționează din punctul lui de vedere pentru că este agățat, nu are o libertate de mișcare foarte mare. Și asta admiră la voi. Ăsta e cam spânzurat, așa e cam agățat, am să pot să-l manipulez. De aceea intră cu tine în relație un narcisist, asta vede, asta admiră la tine, faptul că ești agățat și că te poate manipula, că tu nu ai o forță a ta proprie care să spui, bă, nu fac asta eu. Te lași dus așa, precum spânzuratul care stă agățat, se bolăngăne așa. Și admiră la tine un suflet pereche cu iubire adevărată, cavalerul de bâte, pasiunea, frate. În dormitor, acolo e scântei. Cu un suflet pereche, că e viața grea, că e viața ușoară, mergeți, fraților, în dormitor ca să vedeți cum este.
Și dacă intrați în dormitor cu un astfel de suflet, veți ieși de acolo fericiți din dormitor. Și fericiți, aici cu un suflet toxic vă ia ochii ambalajul. Ambalajul și moneda vă ia ochii. Cu un suflet pereche e mai greu, dar când intri în dormitor nu va fi greu acolo. Potrivire foarte mare, intimă, la leu. Ce admiri tu la un narcisist? Că și tu admiri ceva, nu-i așa? Iată, 5 de bâte. Exact ceea ce nu-ți place, cu sufletul pereche, să te lupți și așa, admir la acest narcisist. Deci pentru asta te lupți, dar pentru un suflet pereche, de ce nu te lupți, frate? Acolo n-ai energie, da? Până intri în dormitor, că dacă intri în dormitor, poate o să ai energie și cu sufletul pereche, dar cu sufletul narcisist, aici este o mare îmbăligăciune pentru ăla, vă că te lupți, dar de ce? Pentru situație materială, pare e mai strălucitor, e mai bun. Ce, ce admirați la un suflet pereche narcisist și toxic, este că ăsta se luptă foarte mult. Deci este capacitatea acestei persoane, că tu n-ai capacitatea să te lupți, probabil, și vezi că această persoană se luptă. Și zice, uite, bă, ăsta se luptă, eu nu trebuie să fac mare lucru aici, eu sunt spânzuratul, care nu prea face nimica. Ăsta are, face, se luptă. Iată că este ceva acolo cu sufletul karmic, toxic, la leu. Ăsta pereche nu prea este acolo prea mare luptă, că nu-ți convine acest lucru. Dar oare ce admiri tu la sufletul tău pereche? Este un suflet cu iubire? Trebuie să te atragă cu ceva. Cu ce te atrage sufletul cu iubire? Este un personaj care are un potențial aici. Are un talent foarte mare acest suflet. Are ceea ce face cu mâna sa este artă. Fie că face o mâncare, fie că face o haină, fie că se duce la muncă. Și ce face această persoană este o persoană extrem de creativă, se descurcă în orice situație. Dacă îl lași în Patagonia, se descurcă, uite, face bani. Deci sufletul tău pereche cu iubire, ce admiri este versatilitatea cu care se descurcă în viață, în anumite chestii și sunt oameni foarte, foarte talentați. De ce trebuie să te ferești în legătură cu o relație toxică, narcisistă? De ce trebuie să te ferești? Pajul de bâte. Pajul de bâte este un aventurier, nu prea este serios. Ferește aici. Această persoană este aventurieră, poate, sau poate tu te gândești, bă, mă bag și eu aici. Deci personajul toxic, karmic, care te trage în aceste relații de natură toxică, sunt personaje aventurieri, tu sau cealaltă persoană. Luați lucrurile foarte ușor. Las că mă bag, las că fac. Câți oameni nu intră în aceste situații din curiozitate, din plictiseală, din dorință, cine știe ce dorință ai și mă bag și aici, mă duc și eu să văd cum este. Și te-ai băgat acolo, îți mai produs nu știu ce, te mai ia, mai vedem aici promisiuni pe care le face pajul de bâte, sunt niște promisiuni care nu sunt fondate, îți promite marea cu sarea. Este o persoană ambițioasă, dar tu aici parcă nu prea ai o arie largă de mișcare cu un suflet din ăsta toxic. Nu-ți permite și ție să faci anumite lucruri, să te dezvolți în anumit mod. Pajul de bâte rămâne la această energie a pajului în care parcă nu are libertate totală. Este liber, ești liber, dar nu, cum să spun, ești liber de unul singur. Nu mergi împreună cu cealaltă persoană, să vă puneți cot la cot, să faceți ceva împreună. Fiecare este pe drumul lui aici. Și se mai produc și triunghiuri, se produc îmbârligăciuni la voi cu sufletul karmic, sufletul acesta toxic. Vă bagă în niște triunghiuri, dar nu vorbim astăzi despre aceste triunghiuri, vom vorbi când vom face triunghiurile emoționale. Ce trebuie să te ferești cu un suflet pereche de iubire? Asul de monede, banul. Banul se face pe parcurs. Deci la leu este o chestiune în perioada aceasta față de bani. Da? La voi, persoanele karmice, toxice și narcisistice vă atrag cu banii. Ăsta la altul care este pereche trebuie să facă banii cu mâna sa. Sau și tu trebuie să faci banii cu mâna ta. Într-o relație cu un suflet pereche de iubire trebuie să faceți banii cu mâna voastră. Și acolo trebuie să înțelegeți că unde există iubire de ambele părți, Universul vă va da oportunități și va rezolva pentru voi și vă va ajuta, dar trebuie să depuneți un efort. Pe când la un personaj narcisistic, toxic,
va atrage exact acest lucru, că nu trebuie să depuneți poate un efort deosebit, pentru că acolo acea persoană are anumite avantaje sau vă poate oferi anumite avantaje, dar sunt numai iluzii, că nu rămâneți cu nimica de acolo, să știți. Bun, ce trebuie să faci aici? Un narcisist, ca să-ți meargă bine, dacă vrei să stai cu ei. Doi de spade, să-ți protejezi inima, clar, da? Să nu ți destăinui chestiunile tale emoționale, că narcisistul le va călca în picioare. Ce trebuie să faci cu un suflet pereche, cu iubire? Optul de spade, trebuie să-ți deblochezi mentalul și să înțelegi că există o rezolvare pentru orice situație. La leu este o mare teamă de a fi într-o relație cu un suflet pereche, cu iubire pe lungă durată, pentru că aveți temeri. Există chestiuni pentru care trebuie să vă luptați, nesiguranțe materiale, deși sufletul vostru pereche se va descurca material și are talente pe care se poate baza, iar voi trebuie să ieșiți din blocajele voastre mentale pentru că nu vedeți o anumită rezolvare. Nu reușiți, nu văd, nu pot să fiu cu acea persoană, nu știu. Există rezolvare, vă spune tarotul pentru tot, dacă există iubire adevărată. Ia să vedem ce te învață pe tine un narcisist. Te bagă în stres, te învață că viața care pare frumoasă la prima vedere și un stil de viață foarte frumos, elevat și elegant și nu știu ce, poate să devină foarte stresant pentru tine. Deci la prima vedere este înșelătoare această relație narcisistică și te bagă într-un mare stres. Asta ai tu de învățat. Că ceea ce este pe din afară nu este pe dinăuntru. Ce ai de învățat de la un suflet pereche cu iubire? 6 de monede. Exact ce vă spuneam, abundența vine din partea Universului. 6 de monede este abundența pe care Universul vă dă. Universul vă va da abundență dacă este dragoste și dacă depășiți blocajele mentale și dacă depășiți și reușiți să vă luptați pentru această persoană, există potențial, Universul vă va răsplăti material acolo. Ce are de învățat de la tine un narcisist? Și tu îl înveți ceva pe narcisist, fie că este bărbat sau femeie, 4 de monede. Iată că vei avea momentul în care vei începe să te protejezi. Material, emoțional, ce al tău îl vei ține de partea ta, nu o să mai împarți cu acest narcisist nimica pe parcurs. Îi vei învăța că și tu poți să pui o barieră și emoțională și materială între tine și această persoană. Da? Deci nu o să-i meargă la infinit, când te vei trezi, te vei proteja. Îți vei proteja valorile. Și dacă rămâi în relație cu această persoană, fiecare este o distanță, așa nu-i vei mai lăsa să te apropii foarte mult de emoționalul tău. Trebuie de învățat de la tine un suflet pereche cu iubire. Optul de bâte, deblocarea, progresul, mișcarea. Veți învăța că orice problemă are o rezolvare. Cu sufletul pereche, totul se deblochează. Dacă doriți să mă căutați pentru citiri personale, apăsați pe linkul din descrierea videoclipului de mai jos. Pe linkul meu direct de Messenger, nu mă căutați după nume, pentru că să știți sigur că ajungeți la mine. Bun, trecem la următoarea zodie, și anume zodia Fecioară. Vom face o analiză în paralel dintre un suflet karmic, narcisistic sau toxic și un suflet pereche cu iubire. Zia ne învață că toate sufletele sunt karmice, dar aici, pentru ca să facem o departajare, așa vom spune, sufletul toxic sau narcisistic și sufletul de pereche cu iubire, da? Poate ai fost cu cineva toxic, poate ești sau poate vei fi. Ce anume te atrage la prima vedere când întâlnești un astfel de suflet? Ce te determină să intri într-o relație, să fii interesat? 7 de monede, o grămadă de bani, dacă se uită aici, o promisiune de abundență, ceva. Omul ăsta are ceva, un potențial, o avere, are ceva, dar este de natură materială. 7 de bâte, de monede, eu te-am zis de bâte, vezi? Are o bâtă în mână el, da? Deci este și acțiune, dar este și material. Ce te atrage? Este o chestiune, te uiți la mai multe lucruri. Mama are de toate persoana asta. La fiecare, bineînțeles că este altceva, dar te cam uiți că are cam din toate. Ce te atrage la un suflet pereche când îl întâlnești? Un suflet pereche cu iubire, acela vine cu o cupă de iubire în mână. Ce care
bani, care are posibilități, are iubire în suflet. Deci la fecioara, deși este materialistă, nu mă contraziceți acum, uneori, nu toată lumea, îl atrage, da? Grămada asta de bani te atrage către un narcisist aici, dar când întâlnești iubirea, este mai de preț iubirea. Vedem că iubirea e mai de preț la fecioară. Mult mai de preț iubirea. Din inimă vine cu cupa de iubire, ăsta îl vei simți în suflet. Ălălaltul îl vezi așa de la distanță și îl analizezi. Îți va plăcea, bineînțeles, toxicul, că de altfel nu intri în relație cu el. Ce admiră un astfel de partener la tine? Ce îl face pe acest partener toxic să fie interesat de persoana ta? Cinciul de bâtene, ca de la toate zodiile, cred că mi-a căzut, este îmbăligăciunea. Băi, fiți atenți că ăștia toxici sunt îmbăligați. La majoritatea zodiilor mi-au căzut. Ce admiră la voi este că ei sunt îmbăligați sau că tu ești îmbăligat, adică unul este într-o relație cu altcineva, zice, mamă, sunt într-o relație cu un soț sau o soție care nu este bun, este urât, rău, prost, așa, mă îndrăgostesc de altcineva, dar nu are situația rezolvată. Dacă nu este vorba despre astfel de situații de îmbăligăciuni, unii narcisiști le convine să fie cu cineva care este căsătorit sau care este cu altcineva, pentru că în felul acesta nu trebuie să-și asume ei o responsabilitate și spune lui, lasă-mă, nu te vreau să te deranjezi, da? Dar ia uite că te va băga în îmbărligăciune aici. Atenție mare, da? Și tu te vei lupta să ieși din orice îmbărligăciune pentru acest narcisist. Narcisistul admiră la tine că tu te vei lupta aici, așa, ca să rezolvi toate lucrurile tu singur. Deoarece admiră la tine un suflet pereche cu iubire. 6 de monede, echilibru dintre ceea ce dai și ceea ce primești. Nu se luptă unul singur, ambii. Ceea ce dau, primesc în schimb. Foarte frumos ca de la fecioară. Relațiile cu sufletul pereche, cred că până acum mi-a căzut cel mai bine la fecioară. Aici merită, atunci când apar sufletul pereche cu iubire, fecioara este foarte, foarte fericită. În general există luptă și în aceste relații, nu sunt date de-a gata, dar la fecioară există o satisfacție extraordinară când ești cu un suflet pereche cu iubire. Ce admirați voi la un narcisist? Judecata de apoi pleacă și vine în viața voastră. Pleacă, revine. Aflați anumite lucruri. Sunteți cu ochii pe ei. Îi vreți înapoi. Pe narcisiști. Dar de ce îi vreți înapoi? Îi vreți înapoi. Poate să fac ei indisponibil sau să țin la distanță sau te ia când ești cu altcineva ca să-i vrei. Îi vreți cu orice preț în viața voastră, îi vreți înapoi și atunci când pleacă. Ce admirați la un suflet pereche cu iubire? Perioadele de pauză. Iată, ai certitudinea și încrederea că această persoană te iubește. Nu intri în panică, cum este cu narcisistul, că trebuie să te lupți, să te zbați ca să ajungi înapoi să te împaci cu narcisistul. Aici este o perioadă de liniște. Și la această persoană ce poți să admiri este faptul că este un personaj care are multă încredere în sine, știe să tacă, știe să mediteze, este conectat cu mintea superioară la fecioară și în momentele de tăcere și de pauză ești în siguranță. Mulți oameni când trebuie să se despartă temporar sau există o problemă de comunicare, intră în panică. Ce face? Cu cine se duce? Unde este? Această persoană știe că dacă nu-ți răspunde are un motiv că nu-ți răspunde. Deci persoanele care atunci când nu comunică ești în siguranță. Și la fecioară se pare că sunt și persoane evoluate spiritual aici, sufletul vostru pereche. Nu trebuie să vorbească foarte mult, dar trebuie să simtă foarte mult. Ce admirați voi la un narcisist? Că nu degeaba vă băgați în aceste relații. Moartea, frate! Ce admir la un narcisist? Moartea este inflexibilitatea, este indisponibilitatea emoțională, da? Ce admir la un narcisist este că este indisponibil. Dacă este indisponibil, mor după el. Ia uite, zic că moartea ne cade. Mor după el. Zice, voi e moarte după mine. Este o expresie populară, nu intrăm acum în panică, că am zis așa. O expresie populară în care, clar, asta este. Da? Ce moare după mine. Trebuie să te ferești aici. La fecioară vedem că trebuie să te ferești foarte mult.
să-i mai primești înapoi. Deci ne cade că vin și pleacă din viața ta, că sunt îmbârligați tu sau ei, ferește-te să mai primești în viața ta. Când apare despărțire, lasă-i în urmă, că știe Universul de ce. Da? Bun. De ce trebuie să te ferești când ești cu un suflet pereche cu iubire? Să te ferești de anumite chestiuni, ia să vedem. 6 de spade. Ferește-te să pleci atunci când îți este greu. Când îți este greu, ia o perioadă de pauză, poate trebuie să fii un pic mai tăcut, să meditezi și lucrurile se vor rezolva. Există un echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești, poate că trebuie analizată exact această chestiune și evită să pleci când lucrurile sunt dificile, ca să poți să treci peste dificultăți, că îți va fi bine cu această persoană care reușești să treci peste dificultăți fără să pleci de acolo. Cu un narcisist trebuie să pleci, să nu te mai întorci niciodată, ți se spune. Să eviți să-i mai lăsa să întoarcă. Ce trebuie să faci când dacă ești cu un narcisist? Wow, 5-ul de cupe. Uită-te bine la această relație, dacă ți aduce tristețe și neîmplinire emoțională, fericirea este în spatele tău, ți se spune. Cei care sunteți în relații cu persoane toxice, întoarceți-vă la 180 de grade. Trebuie să faci în legătură cu un suflet pereche cu iubire. Spânzuratul, sacrificiu. Oare ce sacrificiu trebuie să facă fecioara pentru un suflet pereche? Peste ce praguri trebuie să treacă? Pentru că vedem, în momentul în care ești cu astfel de persoane, dacă reușești să faci un sacrificiu, sacrificiu ce este? Vei avea fericire. Ce este un sacrificiu? Este un lucru la care eu renunț de dragul cuiva. Nu este un lucru la care renunț ca să demonstrez ceva sau să acaparez pe cineva. Renunț de dragul acelei persoane. Poate trebuie să renunți, știu, la un job, să renunți să nu pleci, că ți se spune să stai departe de a pleca, să te ferești de a pleca din relație și temporar. Bă, sunt oameni care refuză jobul în străinătate ca să stea cu sufletul pereche cu dragoste. Deci nu pot să plec, mă, nu pot să plec. Dar plecă că faci bani, dar nu pot, că nu pot să trăiesc fără cealaltă persoană. Ce ai tu de învățat de la un narcisist? Ce înveți de acolo? Păi înveți tu ceva, că nu degeaba. Ia uite, mamă, ce-mi cad multe, dar trebuie să-mi cad o singură carte. Ai multe de învățat, probabil, de la un narcisist, fecioară. 7 de cupe, confuzia emoțională, te bagă în confuzie emoțională și trebuie să înveți tu să-ți stăpânești emoțiile. Un narcisist o să te ducă într-o diversitate de emoții. Când zici că ți-e bine, când zici că nu ți-e bine, când vrei să pleci, când vrei să-l vrei înapoi, când ești trist, când ești fericit. Controlează-ți emoțiile, vezi situația așa cum este și dacă nu se mai poate și ai plecat din această relație, nu te mai întoarce, se spune, îți spune tarotul. Ce înveți de la un suflet pereche cu iubire? De acolo ce înveți? Asul de monede. Îți va fi bine material dacă rămâi lângă această persoană cu iubire adevărată și împărtășiți iubirea, universul vă va da siguranță materială și oportunități. Trebuie să faci un sacrificiu, poate trebuie să renunți la ceva material și te gândești, păi ce mă fac acum, renunț la o casă, renunț la o mutare, renunț la nu știu ce, universul îți va aduce înzecit dacă este iubirea adevărată de ambele părți. Sacrificiul pe care tu îl faci va fi răsplătit de univers. Ce învață de la tine un narcisist? Împăratul, cine este în control? Păi când se trezește fecioara cu narcisistul, fecioara îi arată cine este în control. Împăratul este stăpânul. Cine este stăpân? Asta are de învățat de la tine. Cine este stăpân? Ești tu stăpânul sau îl lași pe ăla să fie stăpân? Ai liber arbitru. Ce are de învățat de la tine un suflet pereche cu iubire? 9 de bâte, lupta. Lupta care rezolvă. Lucrurile se rezolvă cu efort. Asta învață de tine un suflet pereche cu iubire, că efortul său rezolvă lucrurile. De ce? Efortul, sacrificiile, liniștea, meditația și să nu pleci atunci când este greu, universul te va răsplăti. Iată, avem asul de monede pentru voi și avem și 6 de monede care reprezintă o răsplată. Vremurile grele vor trece și veți fi răsplătiți, fecioare, dacă sunteți cu cineva cu care împărtășiți iubirea. Pentru citiri personale, căutați-mă numai pe linkul pe care l-am postat în descrierea de mai jos aici a videoclipului, ca să nu ajungeți prin alte părți.
Bun, trecem mai departe. Următoarea zodie, Balanță. Sufletul karmic, toxic, narcisistic și sufletul pereche cu iubire. Vom face o paralelă între cele două aspecte ca să învățați sau poate să vă dați seama când este vorba de un suflet toxic și când este vorba de un suflet pereche cu iubire. Știm că sufletele pereche, din ceea ce ne spune Zeea, ele sunt toate karmice, dar pentru scopul acestei citiri vom spune sufletul karmic narcisist toxic și sufletul pereche cu iubire. Bun, haideți să vedem Balanță. Ce simți când întâlnești un suflet toxic? Asul de bâte, pasiune. Te ia pe sus. Ce mi s-a pus pata. Mamă, ce mișto este tipul asta, ce mișto este tipul ăsta. Se ridică energia sexuală, dorința erotică te atrage. Oare ce simți când întâlnești un suflet pereche de iubire? Îndrăgostiții, wow! Acceptarea necondiționată a calităților și defectelor. Te îndrăgostești de acea persoană așa cum este. Pe când la un suflet toxic, aspectul, sexualitatea, mărimea bustului sau mai știu eu ce, da? Cine știe, mărimea a cărei părți a corpului te va atrage, pe când la sufletul pereche cu iubire accepți așa cum este, pentru că, iată, îți place și recunoști frumusețea exterioară și interioară a celelalte persoane. Dar oare ce admiră la tine un astfel de suflet karmic, toxic, narcisistic? Asul de monede, oportunitățile materiale, mamă, admiră la tine, Balanță, vine după bani. Ce zici de treaba asta? Sau poate că niște promisiuni admiră. Ce mamă, cu ăsta o să fac, o să dreg, mă bag în afaceri, mă duc acolo, la job, se pot întâlni la job aceste persoane? Iarăși, ce admiră la tine un suflet pereche cu iubire? Avem puterea, dominarea cu dragoste. Te lași dominat, dar știi să domini atunci când este cazul cu iubire. Nimeni nu domină pe nimeni, ci ambele persoane se domină cu dragoste într-o astfel de relație. Ce admiri tu la un narcisist? Pentru că și tu trebuie să admiri ceva, că altfel nu te duce în această relație. Pasiunea, sexul și banii, deci este aici la Balanță, este o energie foarte puternică în aceste relații narcisistice, toxice, karmice, cum spuneți voi, ele se bazează pe sexualitate sau pe bani. Deci este energie foarte puternică. Nu criticăm pe nimeni, dar când apare această energie este foarte greu să reziști. Ce admirați voi la un suflet pereche de iubire? Și aici este pasiune. Wow! De 3 ori wow la Balanță. Chiar nu mi-a ieșit așa la nicio zodie. Asul de bâte. Iată că tu ai pasiune și cu un toxic, dar ai pasiune și cu un suflet pereche. Diferența este că ăla toxicul, de la început te ia cu pasiunea. Ăsta te ia cu sufletul, cu inima. Te domină cu bucurie, cu plăcere, îl domini tu pe el sau pe ea și apare această pasiune între voi mai așa un pic mai încolo. Ăsta la altul care e toxic cu pasiunea de la prima vedere. Nu te interesează cine este, că e pasiune. Te ia pe sus, aventură, sex, te atrage din prima. Pe când cu ăsta la altul vă acceptați așa cum sunteți, îndrăgostiți, te îndrăgostești, dar permiți și celelalte persoane, da? Adică nu numai tu zici, mama, mi-a căzut cu tronc ăsta. Mi-a căzut cu tronc, asta să mai evaluăm puțin așa, ca să ne dăm seama cine e persoana. Și pe urmă apare și pasiunea. La ăștia alții toxici începe cu pasiunea și pe urmă afli cine este. Bun, de ce trebuie să te ferești în legătură cu o relație toxică, narcisistică? Magicianul. Magicianul este un nou început. Trebuie să te ferești aici, a spune, wow, l-am întâlnit pe ăsta, gata, acum o să am un nou început. L-am întâlnit pe ăsta, mă ia pe sus, pasiunea, dar ce o să fac cu el nu se știe, da? Trebuie să ai răbdare. Ferește-te să începi să ai așteptări de la această persoană. Ce trebuie să te ferești în legătură cu un suflet pereche de iubire? Pajul de monede, da, ferește-te a face anumite chestiuni materiale. Aici, pajul de monede, probabil că face niște promisiuni materiale. Nu facem promisiuni, mergem împreună, clădim împreună, nu avem pretenții, te ferește a avea pretenții materiale. Bine, toți vrem să avem pretenții materiale,
ferește-te de a da tu foarte mulți bani sau de a cere din partea cealaltă persoane foarte mult. Trebuie să fie un echilibru aici și când persoanele se iubesc cu adevărat, există și materialul care vine mai târziu. Ce trebuie să faci tu dacă ai un suflet din ăsta narcisist lângă tine? Doi de monede, trebuie să-ți păstrezi echilibru pentru că acest narcisist te va întoarce pe dos. Trebuie să înveți să faci singure alegerile, că te va duce într-o astfel de stare încât nu mai reușești să ții echilibru în viața ta. Și faci numai ce spune narcisistul sau nu mai poți trăi fără narcisist, te domină total. Deci la balanță un narcisist te domină total. Aici la balanță un suflet cu iubire este dominare de ambele părți, pasiune și evită să ceri foarte mult celelalte persoane. Trebuie să faceți amândoi. Ce vei avea de învățat de la un narcisist? Optul de spade. Să te deblochezi. Asta trebuie să faci, să vezi adevărul. Ce să mai spun? Optul de spade. Da? Și să te deblochezi, să vezi adevărul. Ce ai de învățat de la un suflet pereche cu iubire? Turnul. Să treci peste dificultățile care sunt impuse de destin. Destinul uneori aduce anumite chestii. Se întâmplă o situație catastrofală, tragică. Trebuie să înveți să treci alături de sufletul pereche cu iubire peste orice catastrofă. Trecem peste. Împreună. Ia să vedem. Ce învață de la tine un suflet toxic? Am văzut că tu trebuie să înveți să te deblochezi. Dar ce învață de la tine sufletul toxic? Asta de spade. De spade aici este hotărârea pe care o ia, trebuie să fie acceptată rațională. Să ia hotărâri raționale. Asta va învăța de la tine. Dar sufletul pereche cu iubire, ce învață de la tine? Wow, să se vindece în inima sa. Iată o inimă rănită care se vindecă alături de un suflet pereche. Orice rană impusă de evenimentele asupra cărora nu avem control să pot vindeca alături de un suflet pereche cu iubire. Ce frumos la balanță! Dacă doriți citiri personale, mă puteți căuta numai pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipurilor mele. Aici mai jos se află linkul meu. Mai departe, avem pentru zodia Scorpion. Pentru scopul acestei citiri vom spune sufletul karmic, toxic, narcisistic și sufletul pereche cu iubire. Știm că ambele sunt karmice, dar pentru această tălmăcire așa vom descrie. Un suflet karmic, toxic, care poate a fost în viața ta, este sau va fi. Ce trebuie tu să faci în această situație? Haideți să vedem cum recunoști. Vom face o paralelă între acest suflet și un suflet pereche cu iubire. Cum să recunoști acel suflet. Fie că ai fost, ești sau vei fi cu un suflet karmic, toxic, narcisistic, ce te atrage la această persoană de la început? Moartea. Indisponibilitatea. Nu-l poți avea sau nu te poate avea. Moartea reprezintă nu. Este un răspuns de nu. Ce te atrage când întâlnești este acel nu. M-am întâlnit pe unde nu pot. Nu se uită la mine, nu este disponibil, nu putem să fim împreună că e distanță, nu poate că nu știu ce, este acel nu, acea imposibilitate și indisponibilitate și atunci ți se pune ție așa sau îl spune, eu te iubesc, vreau să fiu cu tine, dar nu pot. Atunci tu te atrage, că uite, te stimulează scorpionule, că nu poți să fii cu această persoană, o fi de o altă orientare sexuală, o fi de o altă religie, cine știe ce este impedimentul aici și tu cazi în plasa acestor chestiuni că spune că nu se poate și atunci te ambiționează să-l vrei mai mult. Deoarece te atrage la prima vedere de un suflet pereche cu iubire. Regina de spade, ne-a mai căzut și la alte zodii, este capacitatea ta de a putea să spui ceea ce ai în capul tău. Fie că ești bărbat sau femeie, un suflet pereche te va asculta ce ai să spui. Un karmic de ăsta este moarte, este indisponibilitate, nu vrea, nu comunică, nu aude, nu știe, nu pot, te iubesc, dar nu se poate. Un suflet pereche cu iubire spune, mă, ascultă, ce ai de spus? Chiar dacă este ceva care ei nu vor să audă sau care poate este foarte greu pentru ei să audă, te vor asculta și te vor încerca să-ți înțeleagă punctul de vedere. Ce admiră la tine un narcisist, un toxic, că de aceea intră în relație cu tine.
Spânzuratul, mamă, la Scorpion este imposibilitatea cineva care este prea sus, este prea departe, este căsătorit, este cine știe ce este aici, că nu poți să fii cu acea persoană. Ce admiră la tine este că ești fraier și că te sacrifici. Ai face orice, te sacrifici. Dacă spune, bă, eu nu pot să fiu cu tine, dar poate dacă tu te sacrifici aici să-mi faci pe toate plăcerile, poate o să fiu vreodată cu tine. Tu începi și te sacrifici și lași de la tine și faci și dregi și asta și n-ajungi nicăieri, că nu depinde de tine. Cade spânzuratul și la sufletul pereche. Foarte interesant la Scorpion. Mi-a căzut tot spânzuratul, ce admiră la tine sufletul pereche admiră la tine aceste sacrificii. Un narcisist se va folosi de aceste sacrificii pe care tu ești capabil să le faci. Că ești capabil de foarte mult, Scorpionule. Și ai și o deschidere spirituală, vedem. Narcisistul va profita de aceste lucruri, iar un suflet pereche le va admira. Te va lăsa să-ți exprimi punctul de vedere, va admira tot ceea ce tu faci pentru ei. Deci, sacrificiul într-o legătură cu un suflet pereche nu este făcut chiar în zadar, sau este făcut din inimă și nu te va răni acest lucru, pe când la un suflet narcisist apare moartea, îl faci degeaba sacrificiul. Ce admiri tu la un narcisist? Dacă ai fost, ești sau vei fi cu vreunul vreodată, relație toxică, ce admiri la această persoană? Această persoană nu prea dorește să facă nimica. Patrul de spade reprezintă aici o comunicare care este undeva. Zici, mamă, comunic în telepatic cu această persoană, este tot timpul în mintea mea, e tot timpul în mintea ta. Deci când te culci, când te scoli, patrul de spade este personajul care stă cu mintea într-o altă dimensiune și trăiești în imaginația ta cu această persoană. Și îți hrănește imaginația, ți-o hrănește narcisistul. Cu promisiuni, Deci, la Scorpion, relația aceasta toxică este cu o persoană inexistentă, ceea ce mă face pe mine să cred că ori este căsătorită, ori este pe online. Dacă este pe online, e clar toxică. Ori este cine știe la distanță, care nu puteți fi împreună, sau este o diferență mare de vârstă între voi, sau este o diferență, știu, poate religioasă, nu îl permit părinții, nu se știe despre ce e vorba, dar este persoana indisponibilă, că nu poate să fie cu tine. Și atunci te sacrifici și trăiești în a cincea dimensiune, știu că este acolo, nu mai pot, sunt agățați, sunteți foarte agățați de această persoană toxică, narcisistică. Dar cu sufletul pereche, ia să vedem ce admirați la această persoană. Mamă, 10 de spade. Această persoană, admirați puterea lor de a se reface, de a-și reveni după tragediile vieții. Este un personaj care a trecut prin foarte multe, care poate trebuie să faci tu anumite sacrificii, dar îți permite să fii cine ești. Este un personaj care a căzut și a renăscut de multe ori. Iar voi admirați puterea lor de a se ridica de la pământ singuri. Frumos. Vă învață foarte mult când e vorba de viață la voi aici. Sunt persoane cu o capacitate foarte mare de a trece peste diverse evenimente din viața lor și veți avea multe de învățat de acolo. De ce trebuie să te ferești cu un narcisist care te ține cu mintea în altă dimensiune și nu face nimic pentru tine? 6 de monede, să dai prea mult când există un dezechilibru în ceea ce dai și ceea ce primești. Ce faci aici? Te ferești, dai prea mult, pentru că îți va cere și mai mult. De ce să te ferești în relația cu un suflet pereche de iubire? Justiția. Justiția este dreptatea să te ferești a fi în situații ilegale, adică situații în care să faci niște promisiuni, totul trebuie făcut cu dreptate, da? Justiția va face dreptate. Ferește-te să minți, ferește-te să înșeli. Probabil că nu vei face, dar spun de ce să te ferești. Asta ne-a căzut, da? Justiția. Deci tu trebuie să fii întotdeauna corect, pentru că altfel se va afla, va ieși la iveală. Un narcisist te manipulează, nu este nimic la iveală. Un suflet pereche, totul este la iveală, se cere corectitudine. Ce trebuie să faci dacă ești cu un narcisist? Cavalerul de cupe. La, ești cu un narcisist aici. Evaluează puțin ca să vezi care este avantajul tău și dacă mai vrei să fii cu acest narcisist, trebuie să-i hrănești ego-ul cu iubire. Vorbe de iubire, amor, să-i demonstrezi dragostea ta, dar de ce? Asta trebuie să faci cu ăsta. Dacă mai vrei să fii cu ei, cine dorește?
Ce trebuie să faci cu un suflet pereche? 10 de cupe, frate. Un suflet pereche cere mult mai mult, dar și fericirea este mult mai mare. Un suflet narcisistic cere iubire, iubire, arată-i, trimite-i mesaje cu fluturaj pe inimioare, arată-i, numai tu trebuie să te lupți să menții această iubire, că ei nu fac nimica. Un suflet pereche, dreptatea este, ai dreptul să vorbești, să sacrificiul tău va fi foarte, foarte apreciat pentru că persoana aceasta a pierdut foarte mult în viață și cunoaște ce înseamnă să te sacrifici și iată, 10 de cupe. Ai de învățat o mare fericire cu această persoană în care cu cât situația este dificilă și grea, cu atât mai mare va fi fericirea. Când cu un suflet karmic aici, narcisistic, tu cât mai mult dai, cu atât mai mult nu-ți dă nimica. Îți dă pe moment atunci ca să mențină aceasta, după aceea rămâi cu nimica. Ce are de învățat de la tine un narcisist? Unii dintre ei pot să vă facă copii, dar, mă rog, asta numai la cine este cazul. Deci dacă aveți copii din foste relații sau relații narcisistice, își iubesc copiii, probabil, sau îi interesează la un moment dat de acești copii. Sau poate învață pe parcurs ce înseamnă să ai un copil când va veni momentul, dar dacă nu este vorba despre copii, ce au învățat de la voi? Lumina, dragostea, căldura, pentru că ei sunt în întuneric, iată le cade transformarea, alături de voi este soarele. Au de învățat foarte mult ce înseamnă fericirea, ce înseamnă iubirea adevărată. Poate să-i întoarceți, cine știe, la un moment dat, să se facă mai buni. Ce are de învățat de la tine un suflet pereche cu iubire? 7 de cupe. Versatilitatea aceasta emoțională, iată avem 10 de cupe aici, porniți de la 0 și clădiți împreună un paradis, iar emoțiile, cu cât sunt mai multe, cu cât sunt mai complexe, cu atât vă aduc o bucurie emoțională. Veți învăța să vă cunoașteți aspectele emoționale ale voastre și ale celuilalt pentru a aduce această armonie. Vedem o mare evoluție emoțională, un suflet pereche cu dragoste care poate există niște dificultăți, iar cu un suflet narcisist și pe ăștia puteți să învățați iubirea, dar ăștia nu vă aduc nimic în schimb. Dacă doriți citiri personale, căutați-mă numai și numai pe linkul pe care eu îl postez aici mai jos, în descrierea videoclipului. Este linkul meu direct de Messenger. Bun, în continuare trecem la Zodia Săgetător. Vom citi despre sufletul toxic, narcisistic, sufletul, îi spunem aici, karmic, pentru a face o diferență, și sufletul pereche cu iubire. Da? Știm că ambii sunt karmici, dar ca să ne meargă citirea mai bine, astăzi voi spune karmic toxic, cel care este narcisist, și o relație cu un suflet pereche de iubire, cu care poți să fii fericit. Cum trebuie să deosebești aceste relații, să-ți dai seama în ce fel de relație ești? Ai fost, ești sau vei fi? Ce simți la început când întâlnești un suflet karmic narcisist? Ce te atrage? Veiul de bute, vei sta în dubii. Vei să, cine este această persoană? Că stai la o răscruce și te gândești așa, oare să merg pe calea asta sau să nu merg? Vei avea dubii. Vei vedea tu ceva acolo. Dar oare ce vei simți când vei întâlni un suflet pereche cu iubire? Ne cade 3 de spade. Rănile tale emoționale vor începe să se vindece. Vei simți în inima ta, care poate a fost rănită, o ușurare. Și așa, această persoană este un pic diferită de ceilalți. Nu simt, purtăm în noi traumele emoționale, dar când apare un partener de iubire adevărată, ne ușurăm automat. Cu un karmic, un narcisist, vei sta puțin pe gânduri, vei avea dubii. Ce admiră la tine un narcisist? De ce se îndreaptă către tine? Ce îl face să te vină la tine? Moartea! Wow! Le-a mai căzut și la alte zodii această arcană care înseamnă indisponibilitate. Ce admiră la tine? Nu o să fie cu tine niciodată. Moartea reprezintă acel nu. Nu pot, nu se poate. Diferențe de religie, de vârstă, poate sunt căsătoriți cu alte persoane. Iată un toxic din ăsta care nu este disponibil sau care tu nu ești disponibil în momentul acela, va profita de tine. Știi? Și dacă te faci disponibil, nu o să te ia. Vezi că ai treaba, săgetătorule. Nu o să te ia. Sau dacă devine disponibil, nu o să ia. Deci este un nu de la început aici.
Sau vine într-o relație și zice, mă duc doar așa, dar nu o să vreau să fiu cu persoana asta. Deci acea persoană știe și admiră la tine faptul că tu nu-i pui întrebări și că nu ai pretenții și că stai așa știind că nu o să poată să fie cu tine. Ce admiră la tine un suflet pereche cu iubire? Lupta. Nouăle de bâtă este luptătorul care se luptă să rezolve problemele. Bă, nu se poate acum, dar ne luptăm ca să putem să rezolvăm aceste probleme. Pe când un narcisist spune că nu se poate și cu asta basta. Și tu zici, aoleo, nu se poate. Sau poate nu se poate la tine. Da? Admiră acest lucru. Ce bă, cu ăsta o să-mi fie ușor, că nu se poate. Eu sunt aici, el e acolo. Eu sunt căsătorit, el e căsătorit. La distanță, pe internet, îți trimite mesaje, știe că nu poate să fie cu tine și profită de acest lucru, că e narcisist, dar știe că nu se poate. Ăla cu iubire se va lupta, chiar dacă nu se poate. Ce admiri tu la un narcisist? Ai fost, ești sau vei fi cu un narcisist? Ce admiri la ei? Șaptele de cupe îți dă o versatilitate emoțională, o multitudine de emoții. Vai, simt atât de mult, spune omul, nu știu de ce simt eu atât de mult. Păi nu este nimic, este o iluzie ceea ce simți. Te face să simți iluzii emoționale și te duce cu mintea în a cincea dimensiune și îți spui că ești acolo și simți anumite lucruri și ăla nu simte nimica pentru tine. Ce admir la un suflet pereche cu iubire? 4 de bâtă, stabilitate, ăsta când spune ceva face. Dacă spune că e acolo, vine cu trenul, cu avionul, vine, este acolo. Te poți baza pe această persoană. Pe când cealaltă te duce la cincea dimensiune, îți trimite sentimente nemaipomenite. Promisiuni nemaipomenite. Ăsta la altul vine, e acolo, bă, îl simți, îl pipăi, este lângă tine. De ce trebuie să te ferești într-o relație cu un narcisist? Suflet toxic, asul de monede, banul, de unde e banul ăsta? Uite, asul de monede este o promisiune foarte mare, sau bani. Dar ce nu este vorba de bani, este o promisiune foarte frumoasă ca să fie adevărată. Îți va promite marea acuzarea și face ce face? Nimic. Moartea reprezintă nimic. Dar promisiunile sunt fabuloase la sufletul karmic. Fabuloase. Trebuie să te ferești atunci când ești cu un suflet pereche, cu iubire, săgetătorule. 10 de spade. Ai fost în situații dificile, tu sau cealaltă persoană, să nu compari ceea ce a fost rănile tale, pentru că ți-am spus că la apariția unui suflet pereche cu iubire, ele se vor vindeca, dar să te ferești a le mai readuce și să te ridici de jos singur, pentru că această persoană, iată, îți oferă stabilitate și se luptă pentru tine. Să te ferești a te continua să te mai victimizezi. Da? Și să spui, eu nu pot, eu n-am făcut, uite ce mi-a făcut, nu mai contează ce a fost, frate. Sunt cu persoana cu care îi iubesc, cu care investesc emoțiile și să te ferești să rănești pe cealaltă persoană. Ferește-te de aceste lucruri. Dacă este persoană cu iubire și poate nu-ți place că cineva te iubește, ferește-te să rănești pe acea persoană, da? Trebuie să spui pe față lucrurile. Dar, în general, văd că pentru voi, cei care ați fost răniți, să vă feriți să mai aduceți în realitatea voastră acele situații, pentru că nu este cazul. Ce trebuie să faci tu dacă ești cu un narcisist karmic și toxic? 7 de bâte, să ții la distanță. Dacă se apropie prea mult și dorește să te schimbe foarte mult, îți va spune să faci anumite schimbări, ții la distanță, luptă-te, să nu te schimbi, ți se spune. Ferește-te să te schimbi tu de dragul altuia. Te place, te ia așa cum ești. Ce trebuie să faci tu dacă ești cu un suflet pereche cu iubire? Asul de monede. Iată ce diferență. Trebuie să faci acele promisiuni. Dacă sunt făcute din dragoste și din iubire, să nu spui că nu pot, că eu am mai încercat și n-am putut. Faci promisiune, mergi pe acel drum, pentru că universul, dacă este iubire adevărată, vă va aduce posibilitatea și vă încearcă să visezi și să-ți știi că visele tale se pot împlini. Cu un narcisist nu se pot împlini visele tale. Cu iubirea adevărată, visele tale vor fi realitate, pentru că universul te susține dacă este iubire adevărată. Păi nu mă susține universul, păi înseamnă că nu este iubire adevărată. Că dacă ar fi, te-ar susține. Ce ar de învățat de la tine un narcisist? 2 de monede, echilibrul. Bă, frate, trebuie să existe un echilibru aici. Stai puțin așa, că nu toate lucrurile sunt așa cum le vrei tu. Asta vor învăța. Să mai dea oportunitatea și celelalte persoane. Să mai ia o decizie, să mai spună ceva. Să nu ține doar ei aici balanța. E o balanță egală între ei și ceilalți. Vor învăța de la tine. Ce va învăța de la tine sufletul tău pereche cu iubire?
Ne cade regele de bâte, pasiune, frate, în iubirea cu sufletul pereche, pasiune să fii frumos, să fii sexy, asta vei învăța. Succesul scrie pe voi, mai ales dacă e bărbat și tu ești femeie, va învăța succesul de la tine. Și dacă tu ești femeie, bărbatul tău va fi de succes, că este sufletul tău pereche cu iubire și va fi de succes acest bărbat. Va învăța succesul. Cam asta este, dragii mei, pentru săgetător am citit. Dacă doriți citiri personale, mă căutați pe linkul pe care l-am pus în descrierea videoclipului de mai jos, ca să nu dați cine știe pe unde, acolo mă găsiți. Mai departe trecem la zodia Capricorn. Capricornii, astăzi vom citi în paralel sufletul toxic, narcisistic, karmic și sufletul pereche cu iubirea adevărată. Știm că ambele suflete sunt karmice, cum ne învață Zeea, dar aici vom face o distinție și vom spune așa, sufletul toxic, karmic, narcisistic și sufletul pereche cu iubire. Vedem cum veți face diferența când întâlniți astfel de suflete, cum veți ști ce fel de suflet este sau poate să înțelegeți anumite lucruri dintr-o relație trecută, prezentă sau viitoare. Ce simți când cunoști, Capricornule, un suflet karmic, toxic, narcisistic? Te simți o victimă? Mamă, ce te victimizezi și ăsta te vede. Și ori tu, orice altă persoană se victimizează. Sunt sărac, sunt amărât, sunt așa, ca să impresionezi. Da? Și când întâlnești un suflet ăsta toxic, îl faci pe ăla să creadă că este salvatorul tău. Salvatorul meu, iată ce neajutorat sunt și tu ești aici, Dumnezeul meu care mă salvează și narcisistul, wow, ce o să creadă aici. Dar ce simți când cunoști un suflet pereche cu iubire? Ia uite ce frumos. Lucrurile merg de la sine, nu trebuie să te victimizezi. Lucrurile se desfășoară, acțiune, dragii mei, mutare, comunicare. Nu trebuie să impresionezi pe nimeni. Se produc lucrurile cu multă energie. Pe când aici, cu un suflet de ăsta toxic, narcisistic, cineva se victimizează până la loc comanda, numai ca să convingă pe cineva. Victimizarea o simți acolo, este foarte mare, iar cu sufletul pereche de iubire simți libertate, simți mișcare. Ce admiră la tine un narcisist? De ce-l atragi pe narcisistul acesta? Soarele, ești ca un copil, naivitatea, mamă. Naivitatea. Deci iată când ești aici pe drumuri și fără iubire și singur și vai de capul tău și întâlnești pe narcisistul care ți aduce o iubire, soarele frumos și tu crezi aceste lucruri, te protește ca pe un copil, te ia, te adoptă. Narcisistul te adoptă sau este invers. Narcisistul este o victimă a destinului și tu îl adopți pe acest narcisist și ca pe un copil aici ai grijă de această persoană. Deoarece admiră la voi un suflet pereche cu iubire. 4 de monede, reținerea. Stai mă puțin, e o persoană reținută, văd. E mai bine să fii reținut, să te protejezi, da? Și unii dintre voi, faptul că vă protejați materialul, că nu cheltuiți banii aiurea, deși văd că există aici acțiune foarte multă, știți să vă opriți, știți să spuneți stop, știți să puneți o barieră. Va admira sufletul vostru pereche cu iubire acest lucru, că știți să puneți o barieră de protecție atunci când este cazul. Ce admirați voi la un narcisist? Că vă îndrăgostiți de narcisist toată ziua? Nebunul, vai de mine, norocul, mă las la mâna sorții, da, admir la această persoană, ia uite ce frumos, nebunul este așa interesant, nebunul este un personaj captivant, el se lasă la mâna destinului, este un aventurier, vă place, vă atrage stilul acesta de viață libertin. O să spuneți că nu, păi e narcisist, dar te atrage, îl vezi că este așa. Zâmbăresc, nebunul are o carismă deosebită. Carisma acestei persoane te atrage. Ce admirați la un suflet pereche cu iubire? 5 de spade. Da? Aici la Capricorn este foarte interesant că tocmai o persoană admirați faptul că știe să îndepărteze pe cei care nu au loc în viața sa. Deci știe să pună punct, să elimine din viața sa persoanele care nu au loc acolo. Foarte categorici sunt sufletele voastre pereche cu iubire.
Probabil că la început îți va fi mai greu cu un astfel de suflet, dar iată că elimină din viața lor ceea ce nu este de folos. Sunt foarte hotărâți și categorici sufletul vostru pereche cu iubirea. Pe când narcisistul, ia, uite, aventurier, te duce, are carismă, strălucește, te atrage, ești salvatorul lui sau este salvatorul tău, dar nu te duce prea departe, pentru când ăsta la altul este mai categoric, sufletul ăsta cu iubirea adevărată este mai dificil, e mai categoric, mai pretențios. De ce trebuie să te ferești în legătură cu un narcisist? Asul de bâte, potența, sexul, aventură clar la voi. Aventură, intri, faci o aventură, fă pe cont propriu, nu te îndrăgosti de acea persoană, că n-ai nicio șansă, te vei rămâne părăsit cu ochii în soare. Dacă este aventură, acceptă că este aventură. Narcisistul trebuie să accepti că este o aventură. Trebuie să te ferești dacă ești cu un suflet pereche. Și acolo trebuie să te ferești de anumite lucruri. Diavolul reprezintă minciuna, manipularea, trebuie să te ferești de aceste lucruri, a forța pe cineva, a încerca să manipuleze oricum. La Capricorn, sufletul tău pereche nu se lasă manipulat. Sufletul cu iubire adevărată este foarte greu de cucerit și nu se va lăsa influențat și manipulat. Nici tu nu te vei lăsa manipulat și influențat. Trebuie să vă feriți de anumite adicții. Nu vorbim aici ce fel de adicții, fiecare vă cunoașteți adicțiile, că ești adict de ciocolată sau de jocuri de noroc, mai știu ce. Adicția trebuie să vă feriți pentru că nu aduce bine la sufletele pereche și să înșelați pe sufletul pereche, trebuie să vă feriți de acest lucru, ne spune tarotul. Trebuie să faci dacă ești cu un suflet narcisistic, toxic, asul de monede. Trebuie să dai bani acolo tu sau să faci promisiuni sau să profiți de banii acelei persoane. Deci banul ne cade la voi, ce trebuie să faci. Aici, ori trebuie să dai numai tu banii, ori trebuie să iei numai tu banii. Vedem că unul are și altul nu are. Da? Ne cade cel sărac și ne cade cel cu bani. Cine ești în această situație? Ori e cel care dă, de dragul acestei persoane narcisiste, ori ești cel care ia. Atunci e mai bine dacă iei tu, ești în avantaj, da? Deci, iată, cineva trebuie să ofere foarte, foarte mult aici în relația narcisistică sau să profite de cealaltă persoană. Și trebuie să faci dacă ești cu un suflet pereche, cu iubire, spânzuratul, sacrificiu. Sacrificiu, trebuie să începi să fii un pic mai flexibil, să privești lucrurile invers, să te trezești spiritual. Alături de un suflet pereche te trezește spiritual imediat. Vei trece printr-o transformare spirituală de această persoană. Trebuie să permiți, da? Să renunți la un anumit stil de viață pentru a te transforma, ca această relație să ajungă la un nivel superior. Și ai de învățat de la un narcisist în această viață, de aceea poate ai fost, ești sau vei fi cu unul. Cinciul de spade, exact ce te învață pe tine aici, sufletul pereche, în momentul în care trebuie să pui punct, asta trebuie să învețe un narcisist de la tine. În momentul în care i-ai pus punct să-și ia papucii și să plece mâncând pământul, trebuie să învețe să le elimini din viața ta. Asta va învăța, că nu-i mai merge. Elimine-i din viața ta. Ce învață de la ce vei avea de învățat de la un suflet, ia să vedem, ce te învață pe tine, era vorba aici, ce are sufletul tău pereche cu iubire de învățat de la tine. Îndrăgostiții, liberul arbitru, libertatea de alegere. Ce învață de la tine un narcisist, că îi dai papucii. Ce învață de la tine un suflet pereche, că l-accepți necondiționat. Asta este pentru Capricorn. Dacă doriți citiri personale, căutați-mă pe linkul pe care eu l-am postat în descrierea videoclipului de mai jos aici. Apăsați pe săgeată ca să știți sigur că ajungeți la mine. Am ajuns la zodia Vărsător. Dacă vă întrebați unde sunt peștii, am pus primii. Peștii sunt primii, dragii mei. De ce? Pentru că așa fac eu citirile. Nu știu de ce, așa mi-a venit. Deci căutați peștii, au fost primii. Vărsătorii. Vom vorbi astăzi despre sufletul karmic, toxic și despre sufletul pereche cu iubire. Știm de la Zea că aceste suflete sunt ambele karmice, dar de dragul acestei citiri îl voi numi pe ăsta toxic karmic
Și pe ăsta cu iubire îl voi numi sufletul pereche. Vedem în paralel, voi face această descriere în cazul că ați fost, sunteți sau veți fi cu astfel de suflete, ce-i de făcut în această perioadă, ce simțiți sau ce ați simțit când întâlniți un toxic. Ce vă atrage magicianul? Mamă, promisiuni, magicianul, nou început, fresh, avem toate posibilitățile, am întâlnit pe cineva, wow, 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 magicianul, avem un nou început cu mari, mari promisiuni, foarte încântat vei fi când întâlnești un suflet karmic de ăsta toxic, te încântă foarte mult, magicianul îți spune toate posibilitățile sunt ale mele. Dar oare ce simți când întâlnești un suflet pereche cu iubire? 10 de bute, greutatea. Iată, greutate, este o greutate. Pe când ăsta toxicul, mamă, vine cu lecțiile făcute, îți promite marea acusarea, ăsta cu iubirea are o greutate. Sau simți tu o greutate? Poate că cine știe ce impediment este între voi. Dar probabil că vei simți că orice greutate, dacă te ajută să o cari, va fi mai ușoară. Ăsta la altul nu are nicio greutate, toxicul. Ce greutate? Aici toată lumea este a mea, sunt magicia, vină încoace, că îți atrage, îți ia ochii. Ăsta la altul are altă, cum să spun, abordează cu totul altfel viața, sufletul pereche cu iubire. Bă, asta o să spună, orice greutăți avem, le cărăm împreună. Asta vei simți față de un suflet pereche cu iubire. Dar alegi pe narcisistul, că ăsta n-are nicio greutate. Ce? La asta nu trebuie să fac mare efort aici. Ia să vedem. Ce admiră la voi un narcisist? Un toxic. 7 de monede. Ce admiră este că atâta vreme cât are un profit, basta. 7 de monede se uită la această grămadă, că fie că sunt bani, fie că este un alt fel de profit, emoțional, cine știe, erotic, cine știe ce fel de profit, va face această evaluare și se pare că există un profit aici și admiră acest lucru la voi, profitul pe care îl are și când nu o să mai aibă profitul, cine știe că nu o să-l mai admire, probabil. Se uită și vă scanează din cap până în picioare în toate direcțiile ca să vadă dacă are un profit. Și admiră dacă are un profit. Ce admiră la voi un suflet pereche cu iubire? 6 de cupe, conexiunea emoțională, când te vede știe că te cunoaște de undeva. Poate să fie cineva din trecutul tău pe care îl cunoști de mult și s-a legat o relație între voi frățească, sau poate că dacă este cineva pe care îl cunoști nou, ai senzația că este un frate de suflet, că îl cunoști de undeva, dintr-o altă viață, cum se spune acum, dar ai această senzație. Ce admiri tu la un narcisist suflet toxic? Păi nu admir nimica. Vă admir că altfel nu intră în relație. Poate a fost în trecut, este sau va fi. Ce admiri tu la un narcisist? Păi dacă vii cu o supărare în suflet, te văd aici că ești trist și întâlnești un narcisist, te întoarce la 180 de grade și zice, vai, cu mine este bine, frumos. Tu vii dintr-o situație unde erai trist acolo. Erai trist și când vii cu narcisistul te face fericit așa dintr-o dată. E bine că te ajută să treci peste anumite tristețe. Ce admir la un suflet pereche cu iubire? Temperanța, comunicarea, calmul, liniștea, siguranța de sine când ești cu un astfel de suflet, nu-ți faci probleme, că mă înșeală, că nu-mi comunică, că e aia. Temperanța. Iată, acest echilibru pentru că știi că există o legătură emoțională, da? Și știi că toate aceste greutăți le duceți împreună, viața ta se ușurează. De ce anume să te ferești în legătură cu un narcisist toxic? Cu un astfel de personaj. 7 de cupe. Confuzia emoțională. Dacă nu știi, spune omul, zice, bă, sunt cu cineva, dar nu știu ce să mai cred. Nu știu, mă înșeală, nu mai se comportă ciudat. Iată, te bagă în confuzie emoțională. Ferește-te. Trebuie să privești lucrurile pe față. Că te va băga în această confuzie și tu te vei lăsa dus, purtat de vânt sau mai văd pentru alte persoane, te bagă în a 5-a dimensiune și adică trăiești într-o lume iluzorie a emoțiilor tale. Ferește-te să rămâi acolo captiv în acea lume iluzorie a emoțiilor. Emoțiile trebuie să le înțelegi foarte bine. Narcisistul are o mare capacitate de a influența emoțional pe tine. De ce trebuie să te ferești când ești cu un suflet pereche cu iubire? Spânzuratul, să rămâi agățat, să te sacrifici,
poate ești agățat de altcineva, dacă întâlnești pe cineva cu iubire, desprinde-te de toate aceste situații din trecutul tău sau fă anumite sacrificii pentru că merită. Dacă ți se cere un sacrificiu, de exemplu, să te muți într-un alt oraș, să renunți la un job, la o casă, la o ceva, ca să poți fi cu această persoană, merită sacrificiul. Se spune aici. Poți să faci sacrificii sau să te desprinzi de agățare emoțională de alte persoane. Ce ai de învățat de la tine? Nu. Hai să vedem mai întâi ce ai tu de învățat de la un narcisist. Că narcisistul te învață ceva, că de altfel nu vine în relație. Toxicul te învață ceva pe tine. Moartea. Că această relație nu are niciun viitor, niciun potențial, da? Ce trebuie să înveți? Tu este să accepti. Oamenii investesc emoții, investesc și se trezesc că sunt cu cineva care nu este nimic acolo. Băi, acum da, dar mi-am pierdut timpul, mi-am pierdut speranțele, ce o să mă fac singur, acum ce mă fac? Trebuie să accepti, da? Că atunci când vine sfârșitul, nu ai ce să mai faci, n-ai cum să influențezi, acceptă sfârșitul. Ce ai de învățat de la un suflet pereche, pe de altă parte? 10 de cupe. Cred că la o singură zodie mai mi-a ieșit. Nu este o carte care iese foarte mult în aceste relații, dar la Vărsător a ieșit 10 de cupe. Un suflet pereche, după sacrificii, după greutăți pe care le duceți împreună, după schimbări pe care le faceți în viața voastră, vă oferă fericirea. Pentru că toate aceste sacrificii merită făcute pentru iubire, în numele iubirii. Dar nu faci sacrificii ca să-l hrănești pe narcisist. Dacă faci sacrificii să-l mulțumești pe ăla, când știi că nu este iubire, duce nicăieri. Ce are de învățat un narcisist de la tine? Că și ăsta învață de la tine. Să nu crezi că universul își pierde energia. Treiul de cupe, triunghiul emoțional, ce învață de la tine. Și o persoană pe care te poate duce foarte ușor și te poate manipula așa. Triunghiul emoțional, poate că trebuie să învețe că nu este frumos să manipuleze oamenii. Nu este frumos să aibă relații cu mai multe persoane în aceeași perioadă. Mai poate să învețe de la tine să poată să aibă o bună dispoziție cu persoane, să știe să socializeze. Treiul de cupe mai este și socializarea, dar reprezintă și triunghiurile amoroase. Învață de la tine să fie într-un triunghi amoros sau învață de la tine să se deschidă puțin mai mult și să socializeze un pic mai mult, să accepte persoanele din viața altora, adică să accepte prieteni, anturajul, să se bucure de anturaj. Acest lucru poate să-l învețe. Dar oare ce are de învățat de la tine un suflet pereche cu iubire, Vărsător? Pajul de cupe. Să iubească ca un copil. Și poate să aveți și copii aici. Iubească ca un copil, se bucure de viață, ca și cum aceasta este ca prima iubire. Acest lucru va învăța, dar ne cad cupe foarte frumoase aici. Iubirea care pornește cu sinceritate. Trebuie să fie foarte naivitatea, sinceritatea aici este apreciată și universul va aduce o evoluție emoțională față de un suflet pereche. Porniți de la nivelul de paj și câștigați aici toate cupele până la 10 de cupe. Cu un narcisist poți să pornești de la magician care face promisiuni și să ajungi undeva de transformarea că nu este nimic acolo. Dacă doriți citiri personale, căutați-mă pe linkul pe care îl postez în descrierea videoclipurilor mele. Aici mai jos este linkul meu direct în Messenger. Asta a fost citirea. Dacă vă întrebați unde sunt peștii, i-am făcut primii. Eu, Camizea, încep întotdeauna cu peștii. Vă mulțumesc frumos pentru atenție. La revedere!